Dragilor, începem. Împărtășia din data de 12 mai 2023. Suntem la părtășie, suntem la bucurie, pentru că Dumnezeu a vrut să fim aici. Datorită faptului că Dumnezeu a vrut să fim aici, noi venim cu toată inima și aducem din toată inima cinste, slavă, glorie și mărire, prin cântare, prin poezie și cu atât mai mult la timpul potrivit, fratele pastor Ducanu va aduce mesajul ce l-a pregătit pentru sufletele noastre în seara aceasta. Dăm cinste împăratului că și ne-a făcut mult bine. Fără Dumnezeu, să știți, o clipă, dacă își întoarce fața, suntem pierduți. Dar îi mulțumim că în îndurările lui cele mari, care în fiecare dimineață își reînnoiește bunătatea lui față de noi și credincioșia lui atât de mare, merită să aducem cinstea noastră, dragilor. La sfârșitul zilei să aducem ca o jertfă de bun miros lauda buzilor noastre prin cântare și poezie. Vă binecuvântez pe toți cei prezenți la închinare, fie pe YouTube, fie pe Zoom, cu atât mai mult chiar și pe cei care ulterior vor asculta înregistrarea sau vor veni cu noi pe YouTube sau pe Zoom. Dumnezeu Celui și al Pământului să ne binecuvânteze pe toți cu o inimă înțeleaptă, pricepută, plină de pace și o plină de dorința de a căuta și a alerga după pace. Vedeți dumneavoastră, trăim într-o vreme în care de multe ori avem dreptate, dar nu uit acele vorbe. Ce vrei? Pace sau dreptate? Pacea e mai mult decât dreptatea. Dreptatea e la Dumnezeu. Și dacă noi suntem plăcuți Lui, ne va apăra El pricina. Și știți cum e? Cum îți apără Dumnezeu pricina? Nu ți-o apără niciun procuror și niciun judecător din lumea aceasta. Cum ți-o apără El? Și nu rămân nici urme de mustrare, nu rămâne nimic, pentru că Domnul este suveranul. Pe acest Dumnezeu, unicul Dumnezeu sfânt și adevărat, îl slăvim prin Iisus Hristos, care ne-a dus mântuire în jertfa de pe cruce. Fie dar închinarea noastră plăcută Lui. Dragilor, ne închinăm Domnului și aducem cinste. Sora Maria Grindei va lăuda pe Domnul cu o cântare, urmată de sora Ana Pop cu o poezie, după care sora Pintican o cântare. În ordine anunțată, aducem mulțumirea, lauda abuzurilor noastre, Dumnezeului nostru celui viu, care merită toată slava și mărirea. Slavă Domnului! Meriți Dumnezeul nostru toată lauda, ți se cuvine aici în ceruri toată gloria. Tu ne-ai adus izbăvire, ne-ai chemat la mântuire, ne-ai adus pace în cămine. Orice ar veni, nu ne lăsăm de tine. Meriți-o, Iisuse dragă, locul cel dintâi. Poporul tău te dorește aici să rămâi. Ce minunate clipe sunt când te cobori prin Duhul Sfânt. Ne mângâi blând pe fiecare. Iubirea ta nu are asemănare. Meriți, Doamne, să slujim din toată inima, să cântăm de bucurie strângând osana. Noi te așteptăm și te iubim, zi de zi ne pregătim și cu candelele pline. O Iisuse, te așteptăm pe tine. Meriți să-ți vărsăm lacrimi oricât trăim, căci venim la tine, Doamne, putere să primim. Lupta este tot mai grea, dar lupți cu noi în vreme rea. Știu că tu ești biruitorul și de ocară, tu nu-ți lași poporul. Merită din tinerețe să slujim Domnului,
să ne îndreptăm privirea spre cuvântul Lui, să trăim în rugăciuni, căci noi vom vedea mari minuni chiar aici, în adunare. El va lucra, El va lucra cu o putere mare. Merită să îi cântăm din toată inima, să răsune întreg pământul de lauda sa. Cânta vor îngerii cu noi când vom trece prin nevoi și duhurile vor fugi. Căci El Iisus, căci El Iisus în noi va stăpâni. Merită să-i mulțumim și pentru vindecări. Ne-ai izbăvit de atâtea ori din grele încercări și a arătat iubirea toată ca o mamă adevărată. Ne ascultă când îl strigăm. De aceea azi, de aceea azi, cu drag îl lăudăm. Merită să-ți pleci genunchii, prietene drag. Te iubește și pe tine și te așteaptă în prag. Îți iartă tot păcatul greu, El e mântuitorul tău și pentru tine a murit. La Golgota, la Golgota, viața și-a jertfit. Merită să lăsăm lumea care va peri și orice lucru ce-ar putea a ne despărți. Să lăsăm orice plăcere, să cerem din nou putere, că zilele sunt foarte grele. Să fim răpiți, să fim răpiți și să scăpăm de ele. Amin. Amin. Frumoasă cântare. Domnul să vă binecuvânteze, sora Maria. Ne închinăm în recitar de poezie cu sora Ana Pop, urmată de sora Pindican cu o cântare. Slăvit să fie Domnul! Aud un glas de înger străfulgerând pământul. Încă puțină vreme și Domnul va veni. Sufletul mi l-am privit îngrozit, întrebându-mă, în ce veșmânt pe Domnul voi primi? Strigând, am prins alert pe drumurile lumii, dați-mi o haină! Și meșteri omenirii ieșiră la porți cu haine mulțime. Dar fiecare veșmânt ce mi se întinde e o falsă splendoare ce nimic nu are. Și îngerul, vestind venirea lui Iisus, l-aud tot mai aproape. Doar câțiva pași mai are Domnul până la mine. Zăresc printre lacrimi de nevrednicie minunea zilei lui de lumină, iar haina ce-o port e încă din ce în ce mai murdară. Dați-mi o haină să mă ascund în suflet și să-mi o țes acolo, dar sufletul mi-e pustiu. Și o haină cu care să-L întâmpin pe Domnul încă nu am, încă nu știu. Prietenii au fugit, vrăjmașii râd de mine, dar tot mai strig și tot mai plâng și tot mai sper. Când iată îngerul, același înger
îmi arată o cale înspre cruce și îmi zice: este un veșmânt acolo, veșmântul lui Iisus. Ostașul roman îngrozit a fugit și a lăsat acolo veșmântul lui Iisus întreg, căzut la sorți. Ostașul roman? Dar cine-i ostașul roman? Nu soare eu? Și alerg sângerând cum trebuia să alerg la răstignirea lui. Și iată-mă ajuns la cruce. Dar e veșmântul lui, acelui ce vine. E cel de care eu l-am dezbrăcat. Iisus mi-a lăsat aici la cruce și l-a luat pe-al meu prea nemeritat. Și iată crucea mă privește. Și dacă nu, unde să plec și unde să mă ascund? Dar îngerul îmi zice iar, orice veșmânt pătat este spălat în sângele lui Iisus, pe cruce vărsat, în sângele celui ce vine. Și dezbrăcându-mi haina murdară, m-a îmbrăcat cu haina jertfei sale. Și lângă cruce stau și plâng de bucurie. Și îngerul aud din nou strigând în cele patru zări: încă puțină vreme și Domnul va să vie. Iar eu în genunchi mă ridic spre lacrima lumii strigând bucuria salvării. Dacă mai este cineva ce caută o haină pentru marea întâlnire cu Domnul ce vine, să urce la cruce. Aici veșmântul jertfei sale așteaptă pe oricine, așteaptă pe oricine ce vine. Amin. Amin. Frumoasă poezie, Dumnezeu să vă binecuvânteze, sora Ana. Ne închinăm acum în cântare cu sora Pindican, urmată de sora Aurica Pașca, după care se pregătește fratele Uiuiu. După fratele Uiuiu, sora Tavita. Glorie Domnului! Vocea lui se aude, ea îmi dă har de plin și bucurii. Este vocea care mi dă siguranță și o voi asculta zi de zi. Să întâlnesc pe Domnul meu când am nevoie, pe genunchi în rugăciune îl voi căuta. El prin Duhul Său cel Sfânt îmi va răspunde și oricând vocea Lui voi asculta. Vocea Lui se aude, ea îmi dă har de plin și bucurii. Este vocea care mi dă siguranță și o voi asculta zi de zi. Vocea lui e un turn tare și puternic, m-a desprins de tot ce este pământesc. El vorbește vântului mări învolburate. Când aud vocea lui, mă liniștesc. Vocea lui
se aude, ea îmi dă arde plin și bucurii. Este vocea care mi dă siguranță și o voi asculta zi de zi. Vocea lui se aude, ea îmi dă arde plin și bucurii. Este vocea care mi dă siguranță și o voi asculta zi de zi. Amin. Frumoasă cântare, Domnul să vă binecuvinteze, sora Valeria. Ne închinăm acum în recitare de poezie cu sora Aurica Pașca, urmată de fratele Uiuiu, după care sora Tabita. După sora Tabita se pregătește sora Maria Grindei. Slăvi să fie Domnul! Să-i mulțumim! Să-i mulțumim și în încercare, când vânturile bat cumplit, când focul coale lui pârjoale, inimile le-a pustit. Să-i mulțumim chiar și atunci când lacrimi ne brăzdează fața, când bătuți căzuți pe brânci, amarnic ne împresoară ceața. Să-i mulțumim când disperarea tot mai adânc gheare și înfinge, când e pierdută orientarea și viața în noi parcă se stinge. Da, trebuie să-i mulțumim, oricât de mare ar fi durerea, căci la cel ce-i slujim poate să aducă mângâierea. De ce pad vânturi și vin ploi? De ce ne împresoară ceața? De ce s-a atâtea mari nevoi și nu apare dimineața? El știe totul și veghează, căci toate-s după plan ceresc. Pe-a lui cale el păstrează, pe aceia care îl iubesc. Să-i mulțumim și când e bine, să-i mulțumim și când e greu. Atunci de noi se poate spune că l-ascultăm pe Dumnezeu. Și dând dovadă de ascultare și încredere în cel preanalt, el se coboară cu îndurare la cel ce sufletul a păsat. La cel cu sufletul suspine, coboară el, cum a promis, căci Dumnezeu poate să aline când focul în inimii e încins. El, Dumnezeu din veșnicie, rămâne alături de noi, ne sprijinește cu tărie până în ziua de apoi. Amin. Amin. Frumoasă poezie, Domnul să vă binecuvinteze, sora Aurica Pașca. Ne închinăm acum cu fratele Alexandru Iu, două cântări, urmat de sora Tabita. Nu-i ușor să spui ca Pavel, mi-am sfârșit călătoria. Mă așteaptă o cunună, mă așteaptă veșnicia, mă așteaptă o cunună, mă așteaptă veșnicia. Nu-i ușor, dar se merită, să-i slujim cu dăruire, căci la capăt ne așteaptă o frumoasă moștenire, căci la capăt ne așteaptă o frumoasă moștenire. De-a-i vedea ce ne așteaptă, când ajunge vom acasă, vei vedea Ierusalimul, ce-i gătit ca o mireasă. Vei vedea Ierusalimul, ce-i gătit ca o mireasă. N-ai mai sta pe drog pe gânduri, n-ai mai sta pe la răspruci,
ai pornit spre Golgota, unde a suferit Iisus. Ai pornit spre Golgota, unde a suferit Iisus. Ce întâlnire minunată va fi în ziua glorioasă, ce primire în veșnicie ne va face al nostru mire. Ce primire în veșnicie ne va face al nostru mire. Cerul va fi în sărbătoare pentru slava lui Iisus. Vom cânta de bucurie în a lui împărăsie. Vom cânta de bucurie în a lui împărăsie. Cânta de bucurie în a lui împărăsie. Mi-e dor, Iisuse, așteptând venirea zilei tale. E lungă așteptarea când ne lași parcă în uitare. E grea vegherea fără har, ca lupta fără arme. Când cei din jur atâția iar cuprinși de somn de moarte, când solii tăi au amuțit vestindu-te pe tine, e grea vegherea la sfârșit când ajutor nu-ți vine. Când vezi fecioarele ațipind în noaptea întunecoasă, când vraja somnului cuprind străjerii tăi din casă, nădejdea ni s-a destrămat de multe ori în luptă, căci ancora ce tu ne-ai dat de furtună e ruptă. Puslim din greu ne zbuciumăm pe furtunoasa mare. Dorim acasă să ancorăm în portul slavei tale. Dar până atunci, Iisus iubit, îmbracă-ne în putere, căci valul parcă-i mai cumplit, poverile-s mai grele, că stâncile acum sunt mai mari ca altădată, care lovesc în tot ce-i sfânt din cale să ne abată. Păzește-ne de acele stânci de ceasul lepădării, ca să nu fim pe veci uitați, pierduți în largul mării. Și plin de Duhul Tău cel Sfânt, cu haina nepătată, mai treci și-n veche așteptând să te întâlnim odată. Și plin de Duhul Tău cel Sfânt, cu haina nepătată, mai treci și-n veche așteptând să ne întâlnim odată. Amin. Amin. Frumoase cântări. Domnul să vă binecuvinteze, frate Alexandru.
Ne închinăm acum tot în cântare cu sora Tabita, urmată de sora Maria. După sora Maria se pregătește sora Pindican. Cu un singur cuvânt, tu prin Duhul tău sfânt, ai schimbat pasul meu pe pământ. Drumul mi-ai netezit, viața mi-ai ocrotit, fiindcă tu mai întâi m-ai iubit. Iisuse, îți mulțumesc și te slăvesc, tot ce-ți dau e atât de puțin. Mi-e dor să te întâlnesc, să te privesc și să spun cât de mult te iubesc. Am văzut deseori prin furtună și ploi brațul tău către mine întins. Ai cuprins gândul meu, ai mustrat valul greu și am putut să rămân liniștit. Iisuse, îți mulțumesc și te slăvesc, tot ce-ți dau e atât de puțin. Mi-e dor să te întâlnesc, să te privesc și să-ți spun cât de mult te iubesc. Am văzut deseori cum pe rănii care dor ai turnat din uleiul divin. Cu un singur cuvânt pe cel rău l-ai înfrânt și am putut să rămân liniștit. Iisuse, îți mulțumesc și te slăvesc, tot ce-ți dau e atât de puțin. Mi-e dor să te întâlnesc, să te privesc și să-ți spun cât de mult te iubesc. Am văzut deseori prin mulțimea de nori brațul tău către mine întins. Piedici multe am trecut, fiindcă tu mi-ai fost cu și în harul tău sfânt m-ai ținut. Iisuse, îți mulțumesc și te slăvesc, tot ce-ți dau e atât de puțin. Mi-e dor să te întâlnesc, să te privesc și să-ți spun cât de mult te iubesc. Amin. Amin. Domnul să vă binecuvânteze, sora Tabita, frumoasă cântare. Ne închinăm acum în cântare cu sora Maria, urmată de sora Pindican. Slavă Domnului! Ziua Domnului sosește, Sionul se pregătește. Cu haine de mireasă, cu ulei în candelă, se-ntâmpine pe mire când vine. O, ce clipă fericită când mireasa e gătită,
în toată podoaba sa, ca să înceapă nunta cu mirele de împărat adorat. Doamne, de când e lumea, n-a fost nuntă ca a ta, cu sunet de trâmbiță să plutească în slavă pe aripi de nori albiți în veșnicii. La această nuntă mare-s bucurii neperitoare, poștile cerurilor toate vor cânta în cor, iar mireasa-și va cânta cântarea sa. Cântare deosebită, cum n-a mai fost auzită, cântare de salvare, de bucurie mare, ce îngerii nu vor ști să o cânte. Sunetul cântărilor umple nunta nunților, ca sunet de ape multe s-aud corurile sfinte, cel măresc pe împărat neîncetat. Ca sunet de ape multe s-aud corurile sfinte, cel măresc pe împărat neîncetat. Amin. Domnul să vă binecuvânteze, sora Maria, frumoasă cântare. Ne închinăm cu sora Valeria Pintican în cântare, urmată de fratele Uiuiu cu o cântare, după care sora Tabita. După sora Tabita, fratele păstor Radu Can din Ucraina ne va aduce mesaj. Gloria Domnului! Omule, ce rătăcești pribiac, Iisus bate azi în ală tău prag. Ușa inimii tu s-o deschis, pe el chiar în viață să-l cuprinzi. Caută-l pe Dumnezeu, cât mai ține harul său, căci zilele tale trec pe rând, că-n curând te vei trezi, dar poate târziu va fi, harul de la neamuri s-o sfârși. Astăzi Dumnezeu îți poate da pe deplin iertare de păcat, doar să lași al lumii calerea, să-ți ridici spre cer privirea ta. Caută-L pe Dumnezeu, cât mai ține harul său, căci zilele tale trec pe rând, în curând te vei trezi, dar poate târziu va fi, harul de la neamuri s-o sfârși. Nu uita că tu ești trecător, pe pământ cu moarte ești dator. Veșnicii apoi vei îmbrăca, după cum aici tu ai umblat. Caută-L pe Dumnezeu, cât mai ține harul său, că zilele tale trec pe rând, când curând te vei trezi, dar poate târziu va fi, harul de la neamuri s-o sfârși. Eu te rog acum să meditez și adesea ca să cercetez. Cerul e acum înaintea ta, poți al pierde sau al câștiga. Caută-L pe Dumnezeu, cât mai ține harul său, că zilele tale trec pe rând, că-n curând te vei trezi, dar poate târziu va fi,
Harul de la neamuri s-o sfârșit. Amin. Amin. Frumoasă cântare. Domnul să vă binecuvinteze, sora Valeria. Ne închinăm din nou cu fratele Alexandru, urmat de sora Tabita. După sora Tabita, fratele pastor ne va duce mesajul. Slăvit să fie Domnul! Altarele tale, Doamne, altarele tale, Doamne, sunt dărâmate poporul mort și jertfele sunt curmate. Porțile sunt arse toate, zidurile sunt dărâmate și basele tale de cinste, dușmanul le-a ars pe toate. Și basele tale de cinste, dușmanul le-a ars pe toate. Caut un om, un om în întreaga țară, să iasă noaptea și să se închine afară, să îi vorbesc a lui Avram prima oară. Și voia mea să nu-i separ o povară. Din templul tău, o Doamne, din templul tău podoabele au fost luate, preoții smorobi, cădelnițele au fost luate. Țara e jefuită, familii sunt destrămate și tot ce au zis prorocii astăzi e realitate. Și tot ce au zis prorocii astăzi e realitate. Caut un om, un om în întreaga țară, să iasă noaptea și să se închine afară, să îi vorbesc a lui Avram prima oară. Și voia mea să nu-i separ o povară. Privește-ți, Doamne, poporul, privește-l și adu-ți aminte că în templul tău slujbele erau sfinte. Nu mai avem bucuria, nu mai avem veșnicia. Oprește-ți, o Doamne, mânia, salvează tu România. Oprește-ți, o Doamne, mânia, trezește tu România. Caut un om, un om în întreaga țară, să iasă noaptea și să se închine afară, să îi vorbesc a lui Avram prima oară. Și voia mea să nu-i separ o povară. Vrem să-ți urmăm aschemarea, vrem să ieșim și să ne închinăm. Și din Sion până în Carpați, tu să ne faci pe toți frați.
Întărește-ne tu azi chemarea, continuă tu azi lucrarea, și vocea ta blândă și sfântă să facă din nou azi chemarea, și vocea ta blândă și sfântă să facă din nou azi chemarea. Caut un om, un om în întreaga țară, să iasă noaptea și să se închine afară, să îi vorbesc a lui Avram prima oară. Și voia mea să nu-i separ o povară. Caut un om, un om în întreaga țară, să iasă noaptea și să se închine afară, să îi vorbesc a lui Avram prima oară, și voia mea să nu-i separ o poboară. Amin. Amin. Frumoasă cântare, frate Alexandru. Am să te rog după predică să o mai pregătești, să o cânți încă o dată. Acum ne închinăm cu soata Bita, tot în cântare, după care fratele pastor Răducan Petru din Ucraina va duce mesajul și l-a pregătit pentru noi, nu înainte de a rosti binecuvântările în dreptul celor care mereu mă binecuvintează. Acum sora ta Bita. În casa ta mai sunt și azi altare, în casa ta mai arde focul oare, în casa ta mai este azi cuvântul și nici de cum nu te va bate vântul, în casa ta mai este azi cuvântul și nici de cum nu te va bate vântul. În casa ta să nu ai idolii lumii, să mă cinească semințele minciunii, să fugi mereu de tot ce înălțare, și apoi vei fi la marea sărbătoare, să fugi mereu de tot ce înălțare, și apoi vei fi la marea sărbătoare. În casa ta mai este azi lumina, în rugăciune și peste disciplina, că doar așa soțul și soția vor moșteni în ceruri veșnicia, căci doar așa soțul și soția vor moșteni
în ceruri veșnicia, în casa ta mai este armonie, când cerul tot ți-aduce bucurie, căminul tău a fost și pentru alții venit audeți, surorile și frații, căminul tău a fost și pentru alții venit audeți, surorile și frații, în casa ta, ca Iosua să spui, căci tu cu ai tău lângă Domnul rămâi, chiar dacă tot își schimbă stăpânul, tu vei striga ca Domnul nu-i niciunul, chiar dacă tot își schimbă stăpânul, tu vei striga ca Domnul nu-i niciunul. Amin. Amin. Domnul să te binecuvânteze, sora Davida. Dragilor, dacă ultimele două cântări le-am ascultat, mai ales fratele Alexandru Uliu a cântat Caut un om. Și sora Davida a spus, în casa ta, în casa mea, mai sunt și azi altare. Sau sunt analize despre sora, despre fratele, despre familia, despre păstorul cu tare, ci în casa ta. Într-o împrejurare, un păstor este chemat într-o familie, fiindcă băiatul de 14 ani nu mai vine la biserică. Păstorul, un om foarte înțelept, chemat de Dumnezeu în lucrare, se duce în vizită la familie într-o duminică după programul de dimineață și la masă nu amintește nimic. Când termină vizita, îl roagă pe băiat să-l conducă la gară. Băiatul foarte respectos, da, frate păstor, vin cu dumneavoastră. Mergând în drum spre gară, amândoi agale, îl întreabă printre altele fratele păstor: dragul meu, nu te mai văd la biserică. Iartă, rogu-te, ce se întâmplă? Păi, frate păstor, nu-i nimeni pocăit în biserică. Păi cum așa? Păi când venim pe mașină, mama spune așa: ah, și-l au predicat, și-a eu cântat. Tata, vai și-a mar de el predicator. Și zice, dacă nu-i nimeni pocăit în biserică, la ce să mai merg la biserică? Și zicea păstorul, am înțeles că trebuie să merg acasă, stau de vorbă cu părinții, nu cu băiatul. În casa ta, ce se discută? Ce se vorbește în casa ta? Să știi că ce se vorbește în casa ta influențează mântuirea copiilor sau pierderea lor pentru totdeauna. Să nu crezi că copilul de 4-5 anișori nu pricepe ce vorbește în casă. Așa de bine pricepe că atunci îi vezi toate pornirile când crește mare. Păi mama nu m-a vorbit de rău, tata nu m-a de rău, nimeni nu-i bun. Dar nici de ei nu zic nimic bun, pentru că n-au cum să fie bun. Măcar au cei mai mulți au partea asta bună care critică, am sesizat pe traseul de 55 de ani, mai ales în ultimii 35 de ani, că oamenii care vorbesc de rău nu vorbesc nici de ei de bine. Și atunci, desigur că în familie copiii iau traiectoria care o iau. Seara aceasta poate fi o șansă prin cuvântul care Dumnezeu îl va spune prin gura fratelui păstor, haina de nuntă. Sunt convins că Dumnezeu are să vorbească, să ne vorbească, în primul rând mie,
Nu înainte de a vă binecuvânta pe cei care obișnuiți să mă binecuvântați. Dragilor, să nu vă supărați că rostez numele celor care în binecuvântarea scrisă, fie pe YouTube, fie pe Zoom, îmi scriu numele. Respectul trebuie să fie respect. Să nu vă supărați pe mine. Dacă toți îmi scrieți, la toți vă citesc numele. Îmi pare rău, cum zice americanul, I'm sorry, dar respectul trebuie să vi-l dau așa cum se cuvine. Dintre cei care sunt cu noi pe YouTube, m-au binecuvântat ca întotdeauna sora Leucica Bărbos, fratele Jipa Ezer, fratele Beni, care este cu noi administratorul în grupul Hrană Zilnică, fratele Iosif Petrov, sora Căluș Maria, sora Adriana Hrișcă, sora Rosalia Fechete, sora Rosi, sora care e bonavă cu picioare și ne roagă mereu să ne rugăm pentru ea, fratele Vasile Curac este tot membru cu noi ca și sora Căluș, un frate minunat, sora Aurica Pașca este tot membru cu noi, Domnul să o binecuvinteze. De asemenea, am mai văzut aici un nume care m-a binecuvântat, dar a scris numele, Domnul să te binecuvinteze, frate Peter. Îmi pare rău, dar eu sunt Florin Peter. Numele meu trebuie scris corect ca să putem să nu avem dubii la citirea lui. Pentru aceasta, scumpilor, vreau să vă binecuvântez și pe cei care m-ați binecuvântat și sunteți cu noi pe Zoom. Printre aceștia, primul cel harnic întotdeauna este fratele Alexandru Constantin, urmat de sora Angela Mărincean, sora Lidia Pop de la Dej, sora Maria Veciunca, rugați-vă pentru mine, sunt la spital în Timișoara, Domnul să se îndurerea, sora Ancuța Coțori, sora Olea Claudia, sora Maria Grindei, și Redmi 9, aceasta este sora Viorica Vaida. Domnul să o binecuvinteze, dacă e sora Viorica Vaida, să dea camera să o vedem puțin, ne facem timp să o vedem, ne-am rugat mult și ne rugăm pentru ea, Dumnezeu să vă binecuvinteze sora Viorica Vaida. Dragilor, eu vă binecuvântez pe toți care sunteți cu noi prezenți la părtășie, chiar și pe fratele Iosif Zdemțam din Statele Unite, Dumnezeu să-l binecuvinteze. Dumnezeu să binecuvinteze pe fratele Gigi. Atât am de drag când îl văd că stă acolo ca să înduc cu dezabilități. Dar vine și ascultă Evanghelia. Domnul să vă binecuvinteze pe toți, scumpii mei. Fie binecuvântarea Domnului peste întreaga asistență. Acum, scumpilor, vrem să auzim ceea ce Dumnezeu a pregătit pentru noi în seara aceasta. Ascultăm și ne rugăm în duh pentru fratele păstor. Vă rog, vă rog, nimeni nu scrie nimic. Chatul pe YouTube la Hrană Zilnică este nul în tot timpul predicii și vă mulțumesc. Doamne, vorbește prin gura fratelui păstor Răducan Petru. Amin. Dragii mei, vă salut pe toți în numele Domnului Iisus Hristos, pe cei care vă văd și cei ce nu vă văd, sunt sigur că suntem cu toți plini de dorință la această părtășie. Dumnezeu să fie slăvit! În momentul ăsta am trecut în mintea mea cuvintele Apostolului Pavel, care spunea romanilor, căci mie nu mi-e rușine de Evanghelia lui Hristos, căci ea este puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea oricui care crede, fie a iudeului, fie a grecului. Vreau să vă spun că am întâlnit persoane care se rușinează de Evanghelie și le-am adus aminte că Domnul Iisus spunea în predicile lui despre lucrul acesta, cine se va rușina de mine și de Evanghelia mea, se va rușina și el în ziua judecății, când va veni în fața îngerilor și în fața Tatălui. Doresc ca Bunul Dumnezeu pe toți să vă umple de Duhul Sfânt și să facem cu toată predarea și cu toată consacrarea, lucrarea care Dumnezeu ne-a chemat să o facem. Fie numele Domnului binecuvântat. M-au mișcat cuvintele lui fratele Florin despre ceea ce se întâmplă în casa noastră, în casele credincioșilor, și într-adevăr ar trebui să ne punem pe inimă cuvintele acestea. Mi-aduc aminte, un păstor a vizitat, povestea el că a vizitat o familie și când a intrat în familie, era mama și un copilaș de vreo 5 anișori, probabil cam în vârsta asta, și sora era pe la bucătărie, cam ocupată, acolo trebuia ceva urgent de făcut,
și păstorul a rămas cu copilașul. A scos câteva bomboane din buzunar, i-a dat, a început să vorbească ca cu un copil, așa, cum se vorbește ca un copil. Și după mai multe minute care au trecut, a venit și mama. Și copilașul, vorbind cu păstorul, se îndreaptă către mama și spune: mamă, ai spus că păstorul nostru are două fețe. El nu are două, are numai una. Și mama s-a rușinat, păstorul înțeles că ea a vorbit cândva, că probabil l-a făcut cu două fețe, dar copiii sunt foarte atenți. Copiii sunt un teren deschis care ce samin în ei, aceea crește. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze, să avem grijă ca părinți, ceea ce semănăm. Un alt frate mirat de atitudinile unei familii bune, copii educați, copii ascultători. Și el avea copii și se îndreaptă spre fratele tată și spune: măi, frate, măi, ce ai făcut cu copiii ăștia că te ascultă la un cuvânt? Unul se duce, altul vine, nu mai întorc vorba. Ei erau mai cunoscuți, dar a mie spune, el nu mă ascultă. Și fratele s-a întors către el și spune: ce ai crescut, aceea ai. Aș vrea, dragii mei, ca să ne gândim adânc, pentru că sunt momente în viața noastră când există etape. Exact cum spunea Solomon, că orice lucru își are vremea lui. Odată, un tată s-a repezit la băiat, era destul de mare, mai înalt ca el, și el s-a repezit să îl educe prin lovituri. Și băiatul l-a prins de mână și l-a oprit și a zis: nu, tată. L-a scos afară, au mers amândoi afară, era un pom mic prăsădit în grădina lor ca un uieluș, așa cam ca tocul meu. Și altul era gros. Și tata se uita și băiatul spunea: uite, tată, l-a dus întâi la copacul mic și l-a îndoit așa de vârf și a zis: uite, tată, vezi cum se îndoie. Și apoi l-a dus la copacul mare, crescut, și a zis: ia, îndoie-l pe Isa. Și i-a dat tate o lecție și a zis: mata, o trebuit când eram eu șase, mă îndoi. Atunci mă dam, dar acum, iubiții mei, multe pilde am putea aminti, dar totuși este o realitate. Vreau să vă spun că copiii, spunea Solomon în proverbie, căci nebunia este lipită de inima copilului, dar nuiaua mustrării o va despărți, adică nebunia de inima copilului. În Noul Testament, Pavel spune să ne purtăm noi ca părinți cu copiii noștri într-un mod modest, spune: nu întărtați pe copiii voștri la mânie și creșteți-i în frica Domnului și în învățătura Scripturii. Asta este datoria noastră ca părinți. Dumnezeu să binecuvinteze toți părinții care sunt, care mă ascultă, și Domnul să le vedea putere, să ne dea la toți, pentru că încă avem de luptat. Lupta noastră nu e gata, mai avem de parcurs. Poate de multe ori ne ostenesc sau ne obosesc diferite poveri, dar mi-aduc aminte ce a făcut Domnul cu profetul când l-a găsit sutunienii pe el. Prima dată l-a întrebat: ce faci tu aici? Apoi l-a săturat, i-a dat hrană și i-a zis: drumul tău încă trebuie să meargă înainte, până la Horeb. Dragii mei, Domnul să vă dea putere, să vă însuflețească cu un duh de îndiorare, de ascultare, și numai prin prisma Scripturii vom avea biruință. Vreau ca să venim la tema noastră, e o temă foarte importantă. Sunt eu convins prima dată că Dumnezeu mi-a pus pe inimă cuvintele acestea, pentru că hai să o numim așa, studiu sau predică care vom avea ca tematică din Scriptură, va mișca inima oricui ascultător. Știți de ce? Că e foarte importantă. Când te gândești la haina de nuntă, asta este
finalul care va fi în viața fiecărui creștin, fiecărui copil al Domnului. Și întrebarea este, vom intra, vom fi la nuntă sau ne vom pomeni ca omul din textul nostru care îl voi citi? Și acum aș vrea să citesc acest text, după care noi vom medita cu ajutorul Duhului Sfânt la acestea foarte, foarte importante lucruri. Care aveți Scriptura, deschideți cu mine împreună la Evanghelia după Matei, capitolul 22, și vom citi această pildă care se numește Pilda Nunții Fiului de Împărat. Matei 22, capitolul versetul 1, spune așa: Iisus a luat cuvântul și le-a vorbit iarăși în pilde și a zis: Împărăția cerurilor se aseamănă cu un împărat care a făcut nuntă fiului său. A trimis pe robii săi să cheme pe cei poftiți la nuntă, dar ei n-au vrut să vină. A trimis iarăși alți robi și le-a zis: Spuneți celor poftiți, iată că am gătit ospătul meu, juncele și vitele mele cele îngrășate au fost tăiate, toate sunt gata, veniți la nuntă. Dar ei, fără să le pese de poftirea lui, au plecat unul la holda lui și altul la negustoria lui. Ceilalți au pus mâna pe robi, și-au bătut joc de ei și i-au omorât. Când a auzit împăratul, s-a mâniat, a trimis oștirile sale, a nimicit pe ucigașii aceia și le-a ars cetatea. Atunci a zis robilor săi: Nunta este gata, dar cei poftiți n-au fost vrednici de ea. Duceți-vă dar la răspântiile drumurilor și chemați la nuntă pe toți aceia pe care îi veți găsi. Robii au ieșit la răspântii, au strâns pe toți pe care i-au găsit, și buni și răi, și odaia ospățului de nuntă s-a umplut de oaspeți. Împăratul a intrat să-și vadă oaspeții și a zărit acolo pe un om care nu era îmbrăcat în haina de nuntă. Prietene, i-a zis el, cum ai intrat aici fără să ai haină de nuntă? Omul acela a muțit. Atunci împăratul a zis slujnicilor săi: Legați-i mâinile și picioarele și luați-l și aruncați-l în întunericul de afară. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Căci mulți sunt chemați, dar puțini sunt aleși. Amin. Dragii mei, doresc ca Duhul Domnului să ne călăuzească în acest citat biblic și în această minunată sau foarte importantă temă care se numește haină de nuntă. Aș vrea mai întâi, ca o introducere la această temă, să vă chem pe dumneavoastră care mă ascultați prin Scripturi. Când m-am apucat să studiez această temă sau acest citat din Biblie, am fost parcă silit să mă duc prin Biblie și să văd ce fel de haine mai sunt arătate în Biblie. Și am fost dus de diferite trimiteri, diferite texte, și vreau să vă spun că am luat din cele ce am găsit, chiar în Vechiul Testament, am găsit 7 feluri de haine. Și amintindu-le, eu cred că dumneavoastră veți primi doar amintindu-le și gândindu-ne fugitiv la ele, vom primi și de acolo învățătură foarte bună și importantă. Primele haine care le-am găsit în Biblie, despre care spune Biblia, sunt în capitolul 1, adică capitolul 1 din Cartea Genezii, facerea, 1 cu 21, spune cuvântul Domnului acolo așa: haine făcute de Dumnezeu. După catastrofa sau primejdia groaznică ce s-a întâmplat în grădină, când au căzut oamenii în păcat, le-au trebuit haine. Până atunci ei n-aveau haine, până atunci erau într-o stare
Noi doar privim prin citatele biblice, prin ceea ce ne-a lăsat Moise scris în Geneza, starea lor era altă. Dar cum au călcat porunca, a venit rușinea, s-a văzut goliciunea, s-au văzut goii. Și din pricina rușinii, când a venit Domnul în dimineața zilei și a întrebat, unde ești, Adame? El a zis, m-am ascuns. Și acolo, mai departe, cuvântul ne arată, spune că Domnul Dumnezeu le-a făcut haine de piele și le-a îmbrăcat cu ele. Deci primele haine care le arată Biblia, acestea sunt. În Cartea Genezei ne arată în capitolul 1, versetul 21. Vreau să mergem mai departe și vom întâlni alte haine care foarte interesante lucruri ne leagă de acestea lucruri și întâmplări. Hainele lui Esau, foarte interesant, în momentul când merea între cei doi frați, între Iacob și Esau, a ajuns vremea ca să le dea bătrânul Isaac binecuvântarea, Rebeca a jucat un rol în toată opera asta și l-a sfătuit pe Iacob ce să facă. Și uitați-vă, printre toate cele ce a făcut, zice că a luat hainele fratelui său Esau, l-a îmbrăcat cu ele și apoi pe mâinile care a lui Esau erau păroase, a pus blana de ied și a venit la tatăl său ca să-i dea binecuvântare. Și uitați-vă acolo ce interesant, spune că bătrânul Isaac a zis, mâinile sunt al lui Esau, dar glasul este al lui Iacob. Și probabil că și mirosul hainilor l-a mirosit și a zis, și uitați-vă, hainile acestea au jucat un rol. Noi nu avem mult timp să ne oprim, dar acestea haine au fost îmbrăcate ale fratelui lui, le-a îmbrăcat Iacob. Astea sunt arătate în Geneza, capitolul 27, de la versetul 14 până la 22. Hai să mergem mai departe. Ne întâlnim din nou cu alte haine. Sunt hainele lui Saul. Foarte interesant. Saul a purtat și haine de împărat, dragii mei, dar uitați-vă la un moment dat ce face el. Spune Biblia că în cartea 1 Samuel, capitolul 28, versetul 8 la 11, ne spune că el într-o zi și-a schimbat hainele. Era într-o situație foarte grea. Domnul nu-i vorbea nici prin proroci, nici prin urim, nici prin tumim. Era un om părăsit și el se zbătea să știe ce să facă. Și a întrebat, uitați-vă ce întreabă el, nu mai este niciun om prin care să chemăm morții, să-l chemăm pe Samuel să ne spună, să-mi spună ce am de făcut? Și slujitorii lui au spus, împărat, este o femeie în Mahala Ocutare, dar și în momentul ăsta ne întâlnim că Saul își schimbă hainele, să nu fie cunoscut. Și uitați-vă, când a venit în metoda aceea, cum era atunci practicată, spune că femeia l-a întâmpinat pe Saul și nu știa că este Saul. Dar i-a zis, tu îmi pui viața mea în primejdii. Tu nu știi că Saul a omorât pe toți acei ce chemau morții și tu îmi pui viața mea în primejdii. Și Saul face un jurământ, măcar că era departe, părăsit de Domnul, dar totuși el se jură și spune, viu este Domnul, că nu ți se va întâmpla nimic. Și în momentul când ea, prin procedura ei care o proceda atunci, s-a ridicat, spune, când a întrebat-o Saul ce vezi, spune, văd o ființă dumnezeiască care se ridică din pământ, cum e la chip, îmbrăcat într-o mantie, și Saul a venit și a vorbit cu Samuel. În momentul acela, Samuel, când a venit, femeia a țipat. S-a întâmplat această situație și femeia a țipat și a zis, tu ești Saul, l-a cunoscut. Iubiții mei, problema este că omul acesta a schimbat hainele să nu fie cunoscut. Mergem mai departe în cartea, tot în Facerea, capitolul 37, ne întâlnim cu o haină pestriță, o haină pestriță, dar muiată în sânge.
M-am gândit mult la lucrul acesta când i-au adus frații lui Iosif haina tatălui său și i-au zis: tată, uite la haina asta, Iacob a cunoscut-o. Iacob a cunoscut-o și a zis: e haina fiului meu. El purta o haină deosebită. Și uitați-vă, a plâns mult, s-a jălit și spunea: te-a sfârșiat o fiară, dragul meu. Și a plâns mult, dragii mei. Și uitați-vă, nu i-au spus niciunul din copiii lui că se temeau, că era fals. Nu era realitatea. Dar trebuia să se întâmple, pentru că așa era prevăzut. Eu mă gândesc că când Iacob sta cu haina fiului său în mână, probabil că și-a adus aminte din înșelăciunea și a făcut-o și el în viață cu fratele său. Dar toate acestea lucruri s-au petrecut și sunt mari învățături în lucrurile acestea. Iubiții mei, dacă mergem mai departe, vom întâlni niște haine a unei neveste care era numită nevasta lui Roboam. Vă aduceți aminte în Cartea 1 Împărați, capitolul 14, cu versetul 2, e vorba de Roboam care a ajuns împărat, dar și el, Beto, a ajuns într-o strâmtorare, s-a îmbolnăvit copilul din viața lui, din casa lui, și el, uitați-vă, aici putem învăța ceva din lucrul ăsta, că nenorocirea, boala vine în orice casă, dragii mei. Și ce bine când noi suntem sinceri și venim în fața Domnului. Și de multe ori conștiința noastră ne spune de ce vine necazul, de ce vine apăsarea. Sigur că da, noi am trăit momentele acestea. Și tare e bine să nu întrebuințăm forma aceasta, să îmbrăcăm haine străine, să luăm ca femeie lui Roboam haine altele și să mergem în fața Domnului. Uitați-vă ea când ajungea pe drum, ce minunat, îmi place așa de mult locul acesta din Scriptură, cât de minunat e Dumnezeu și cum cunoaște El toate lucrurile. Măcar că prorocul era bătrân, dar Domnul îi spune dinainte: uite, va veni la tine femeie lui Roboam și știi ce va face? Se va da drept alta. Dar tu să-i spui și Domnul îi dă mesajul, îl pune în gură și înainte ca să ajungă să deschidă ușa, numai se auzeau pașii ei, profetul spune: intră femeie lui Roboam, de ce vrei să te dai alta? Vedeți, dragii mei, acestea haine ne învață pe noi multe lucruri. Ea a vrut să se dea drept alta, dar în fața Domnului nu te poți da drept altul. La fel și în Cartea 1 Împărați, capitolul 22 cu versetul 30, găsim pe împăratul Ahab, că și el își schimbă hainele. Erau doi împărați, era Iosafat și Ahab. Pare mi se că erau cuscri, ei erau încuscriți. Dar Ahab, omul care nu era cu inima sinceră, îi spune lui Iosafat: tu rămâi în hainele tale, împărătești, dar eu îmi voi schimba hainele. Ce, iubiții mei, ce înșelăciune când omului vin așa gânduri să-L înșele pe Dumnezeu, să vopsească în fața adevărului o imagine schimbătoare. Nu se poate așa ceva. Uitați-vă, acolo în asaltul acela de luptă s-au apropiat vrăjmașii să lovească pe Iosafat. Și spune că Iosafat, când au venit ei, a țăpat de frică. Și ei s-au întors, că ei îl căutau pe Ahab. Ahab însă era cu haine schimbate. Și ce face Dumnezeu? Ia un soldat un arc și își probează arcul. El n-a țintit, să zice așa, că l-ar fi țintit pe Ahab ca cu un sniper, cum sunt armele din vremea noastră, cu luteană. El a luat arcul și a tras la voie întâmplării. Spune Biblia acolo că a încercat cum merge arcul și o săgeată rătăcitoare. Săgeata rătăcitoare este în mâna lui Dumnezeu, dragii mei. Și spune că îl lovește pe Ahab, îl lovește săgeata și el este greu rănit și spune cuvintele acestea: scoteți-mă din câmpul de luptă, că sunt greu rănit.
Mai târziu puțin a murit, stând în carul de lui drept, spune că a căzut și a murit. Și mă gândesc când citeam azi cuvintele acelea, că ce spune Dumnezeu se împlinește, dragii mei. A zis Dumnezeu că câinii vor linge sângele lui Ahab, care l-a omorât pe Nabot, nevinovat. Și uitați-vă, când l-a omorât, spune că l-a îngropat și când spălau carul, au venit câinii la porunca Domnului să lingă sângele lui Ahab. Și mai ceva spune acolo că în iazul acela care a fost spălat carul, câinii au lins sângele lui Ahab și curvele s-au scăldat în apa aceea. Doamne, ce groază! Ce Dumnezeu înfricoșat! Aș dori ca frica de Domnul să rămână peste noi, peste casele noastre, peste copiii noștri. Dragii mei, și ultima haină care mi-am înregistrat-o, ele sunt mai multe, dar așa am trecut fugitiv, în Cartea Țemfania, capitolul 1 cu versetul 8, este amintit de niște haine și vreau să citesc versetul acesta care spune, uitați-vă ce spune aici versetul acesta, Țefania capitolul 1, versetul 8. În ziua jertfii Domnului voi pedepsi pe voievoz și fiii împăratului și pe toți cei ce poartă haine străine. Uitați-vă, există haine străine care noi trebuie să fim conștienți de ele. E vorba, poate aici am putea lua ca înțeles și haine chiar firești care sunt străine, care nu se cuvide unui copil la Domnului să le îmbrece. Fie bărbați, fie frați, fie surori, fie tineri, sunt haine străine, subliniez, care nu trebuie să le îmbrace un copil al lui Dumnezeu. Dar mă refer și la hainele care sunt în mod spiritual, haine care pot fi în sufletul îmbrăcat al omului, în toate acestea haine străine. Iubiții mei, asta a fost o introducere. Acum vreau să trecem la tema predicii de astăzi, care se numește haina de nuntă. O, Dumnezeu să ne binecuvinteze! Aș vrea ca în primul rând să ne întrebăm, și apare întrebarea aceasta, ce este haina de nuntă? Sau cum se capătă haina de nuntă? Aș vrea ca să înțelegem că mai întâi omul, ca să primească haina de nuntă, trebuie să se dezbrece de ceva. Și aș vrea ca să citim cuvântul Domnului care îl găsim în Cartea Colosenilor, Epistola lui Pavel către Coloseni. Vom citi cuvântul Domnului de aici și uitați-vă, în primul rând, nu poate nimeni să primească haina de nuntă până nu se dezbracă de alte haine. Și uitați-vă ce spune cuvântul Domnului aici așa. De la versetul 7, Coloseni capitolul 3 cu versetul 7 ne spune așa: din numărul lor erați și voi odinioară când trăiați în acestea păcate. Dar acum lăsați-vă de toate acestea lucruri, de mânie, de vrăjmășie, de răutate, de clevetire, de vorbe rușinoase care v-ar putea ieși din gură. Nu vă mințiți unii pe alții, întrucât, auziți aici subliniat, întrucât v-ați dezbrăcat de omul cel vechi cu faptele lui. Uitați-vă, ca să primească un suflet haina de nuntă, nu se poate îmbrăca peste lucrurile acestea, peste hainele vechi. Trebuie să fie dezbrăcate și cuvântul Domnului ne-a arătat simbolurile acestor haine străine, am putea să le numim ca Țefania, mânie, haine pe care e scris mânie, vrăjmășie, răutate, clevetire, vorbe rușinoase care v-ar putea ieși din gură. Nu vă mințiți pe haine care poate scrie minciună, întrucât v-ați dezbrăcat de omul cel vechi cu faptele lui. Dumnezeu să ne binecuvinteze și pe toți ascultătorii care ascultă cuvântul Domnului în seara aceasta, să ne facem o cercetare dacă s-a petrecut cu noi dezbrăcarea,
de aceste lucruri. Aici cuvântul sublinează și spune, v-ați dezbrăcat și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Și așa urmează versetul de aici și spune, și v-ați îmbrăcat. Acum e vorba de haină de nuntă. Și v-ați îmbrăcat. Auziți în ce ne-am îmbrăcat. Auziți ce simbol poartă haina aceasta de nuntă și ce menire are ea. Spune, v-ați dezbrăcat de omul cel vechi cu faptele lui și v-ați îmbrăcat cu omul cel nou, care se înnoiește spre cunoștință după chipul celui ce l-a făcut. Și cuvântul Domnului continuă și spune, aici nu mai este nici grec, nici iudeu, nici tăiere împrejur, nici netăiere împrejur, nici barbar, nici schit, nici rob, nici slobod, ci Hristos este totul în tot. Exact ceea ce spunea Domnul Iisus în pildă, când au mers, vreau să vă spun că pilda din 22, care am citit acestea versete în seara aceasta, vreau să vă amintesc, dumneavoastră știți, că ea se împarte în două lucruri sau în două părți. Prima parte din acest citat, eu am socotit și socotesc că de la versetul 1 din citatul nostru, din textul citit, până la versetul 7 e vorba de oameni care au făcut parte din poporul lui Israel. Aici, pe cei ce i-a trimis Domnul la ei să-i cheme la sărbătoarea minunată a Fiului de Împărat, spune că pe unii i-au omorât, pe alții și-au bătut joc de ei. Aici au fost trimișii lui Dumnezeu, despre care Domnul Iisus, înainte de a merge la moarte și de a intra în Ierusalim, a plâns pentru cetatea aceasta. Vă aduceți aminte, el s-a urcat pe o înălțime acolo, s-a uitat la Ierusalim și a plâns și a zis, Ierusalime, dacă ai fi cunoscut tu măcar azi lucrurile care ți-ar fi putut da pacea, dar acum ele sunt ascunse de ochii tăi. Vor veni dușmanii peste tine și așa exact cum este scris aici, spune, când a auzit împăratul s-a mâniat, a trimis oștile sale, a nimicit pe ucigașii aceia și le-a ars cetatea. Deci s-a împlinit prima parte a pildei cu poporul care nu l-a primit pe Fiul lui Dumnezeu, pe Unsul lui Dumnezeu, dar de la versetul 8 se începe o altă etapă și pilda ne dă de înțeles că acest împărat și-a trimis robii săi, spune că a zis așa, versetul 8 ne spune, nunta este gata, dar cei poftiți n-au fost vrednici de ea. Și au zis, duceți-vă dar la răspântii de drum și chemați la nuntă pe toți aceia pe care îi veți găsi. Robii au ieșit la răspântii, au strâns pe toți pe care i-au găsit, și buni și răi, și odaia ospățului de nuntă s-a umplut. Asta lucrare s-a întors înspre neamuri, s-a întors înspre popoarele care deodată n-au avut același, să zic așa, să mă înțelegeți exact ce a spus Iisus femeii cananiene, nu-i bine să iei pâinea de la copii și să o arunci la căței, dar uitați-vă că a venit ceasul când împăratul a trimis pe robii săi și la noi, la români, la nemți, la ruși, la fel de fel de popoare, și acum suntem chemați și noi la acest ospăț. Dragii mei, dacă ne ducem mai departe să studiem această haină de nuntă, uitați-vă, am învățat și am ajuns convins, ca să îmbraci această haină, trebuie numai decât să te dezbraci de altele. Pentru că nu se poate și nu se poate așa ceva, să îmbreci haina de nuntă peste lucrurile celea care trebuie dezbrăcate. Asta înseamnă așa cum ai vopsi peste rugină. Așa s-ar întâmpla. Și Domnul ne cheamă prin cuvântul Lui să ne facem această analiză, să ne facem această cercetare, și cei care n-au primit sau încă n-au trecut prin această fază sau etapă a dezbrăcării, Dumnezeu să-i ajute, să le dea lumină,
să-i binecuvinteze ca să înțeleagă ce înseamnă dezbrăcarea aceasta. Cuvântul Domnului ne mai spune potrivit cu lucrarea aceasta în Romani. Avem un citat aici care vreau să-l citesc potrivit acestui lucru. Romani capitolul 13 cu versetul 11 spune așa: și aceasta cu atât mai mult cu cât știți în ce împrejurări ne aflăm, este ceasul să vă treziți în sfârșit din somn, căci acum mântuirea este mai aproape de noi decât atunci când am crezut. Noi nu în certuri și în pismă, ci îmbrăcați-vă în Domnul Iisus Hristos și nu purtați grijă de firea pământească pentru ca să-i treziți poftele, ci îmbrăcați-vă în Domnul Iisus. Iată haina de nuntă. Iubiții mei, Dumnezeu să ne binecuvinteze, această haină este îmbrăcarea în Domnul Iisus Hristos. Parcă ne-am gândit noi, după ce a trecut prin procesul acesta al dezbrăcării și al îmbrăcării, s-ar mai putea oare ca să avem niște defecte sau s-ar putea ca haina asta îmbrăcată să se strice sau să se păteze? Hai să mergem la un alt citat biblic și cred că cuvântul Domnului ne va lumina. Uitați-vă, în Apocalipsa, Domnul Iisus vorbește către o biserică și îi spune așa cuvinte. Auziți ce cuvinte se adresează Domnul Iisus Hristos. Îngerului bisericii din Sardes, scrie-i. Iată ce zice cel ce are șapte duhuri ale lui Dumnezeu și cele șapte stele. Știu faptele tale că-ți merge numele că trăiești, dar ești mort. Veghează și întărește-te. Ce rămâne care e pe moarte, căci n-am găsit faptele tale desăvârșite înaintea Dumnezeului meu. Adu-ți aminte, dar cum ai primit și ai auzit. Ține și pocăiește-te. Dacă nu veghezi, voi veni ca un hoț și nu vei ști în care ceas voi veni peste tine. Și versetul 4, ascultați ce spune cuvântul. Totuși, ai în Sardes câteva nume care nu și-au mânjit hainele. Așa și m-am gândit și m-a luat parcă o frică când am ajuns cu citirea la această meditație într-o biserică. Nu ne dă, dragii mei, aici numărul, dar uitați-vă, faptul că se referă Domnul Iisus cu așa o expresie, totuși ai în Sardes câteva. Din numărul bisericii de acolo, Domnul găsește câteva nume care nu și-au mânjit hainele. Deci, mi-ar vorbi cuvântul și chiar mi-ar spune că chiar după ce am trăit dezbrăcarea, de pildă, de omul vechi, și am trăit îmbrăcarea în Iisus, dacă nu veghem, dacă nu suntem atenți, am putea din nou să ne mânjăm hainele. De aceea Apostolul Pavel, când îi scrie lui Timotei, spune: Timotei, după prorociile făcute mai înainte despre tine, este ca prin ele să te lupți lupta cea bună a credinței, să păzești credința și un cuget curat, pe care unii l-au mânjit, l-au pierdut și au căzut din credință. Vedeți, aici este lupta, dragii mei, și vrăjmașul se luptă la orice copil al lui Dumnezeu după ce a trecut prin această perioadă de dezbrăcare și îmbrăcare. Diavolul vrea din nou ca să ne mânjească hainele. Și această catastrofă ce s-a întâmplat aici în biserica din Sardes ne aduce nouă o lumină și o avertizare ca să veghem ca hainele noastre să le păstrăm curate. Spune cuvântul, totuși ai în Sardes câteva nume care nu și-au mânjit hainele. Și uitați-vă ce promite Domnul. Ei vor umbla împreună cu mine, mărit să fie Domnul. Ce frumos, ce nădejde să-ți păstrezi haina curată. Domnul Iisus promite aici, cuvintele astea ne pătrund.
ei vor îmbla împreună cu mine, îmbrăcați în alb, fiindcă sunt vrednici. Eu zic, Doamne, ajută-ne pe toți! Domnul să binecuvinteze tot grupul Hrană Zilnică și toți ascultătorii și tot poporul Domnului care am trecut prin această îndurare a lui Dumnezeu să ne păstrăm hainele curate. Uitați-vă, un alt loc, tot în Apocalipsa aici, mă gândesc că Domnul Iisus atât ai de plin de îndurare și de bunătate. Îmi plăcea discuția lui fratele Florin seara trecută cu fratele care a predicat despre și i-a pus întrebarea dacă Domnul iartă greșeala, dacă Domnul iartă abaterea. Și cât de corect a fost lămurit. Iubiții mei, nu la noi este ultimul cuvânt. Nu la noi ultimul cuvânt este. Știu un frate, fac o paranteză aici, cu mai mulți ani în urmă, mai mult de 35 de ani în urmă, era așa de îngust, așa pot să spun ca să mă înțelegeți, așa era de plin de râvnă. Și cineva a căzut o soră. Și el s-a exprimat către dânsa cu niște cuvinte care prea dure au fost, de acum l-a prăjit cu tine. Și sora aceea care era beată, amărâtă, căzută, a căzut în păcatul curviei pe vremea aceea și de groaza cuvintelor ce le-a spus fratele ăsta, era un frate predicator bun și pe vremea aceea și când a zis cuvintele astea, ea a căzut jos și plângea și se trăgea de cap și spunea ce mi-a mai rămas. Și după situația asta a venit un frate bătrân, dacă poate ați auzit, un frate Toader Maftei, spunea lui, a venit și uitându-se la situație a deschis Scriptura și a arătat frumos că iertarea este la Domnul, Domnul nu trece pe lângă lacrimi, Domnul nu trece pe lângă căință, Domnul se îndură și a ridicat sufletul acesta. Și știți, dragii mei, ce s-a întâmplat? Au trecut mai mulți ani și în familia lui fratele un copil a căzut de la credință. Și el, bietul, cu lacrimi în ochi, plângea. Cred că își aducea aminte de starea lui nematură, din tinereață, din starea care a trecut și plângea și spunea, Domnul să aibă milă. Vedeți, ultimul cuvânt nu este la noi. Noi, slujitorii, trebuie să arătăm adevărul. Noi trebuie să fim corecți așa cum ne vrea Domnul. Noi suntem chemați să nu spunem binelui rău, nici răului bine. Dar cât cu privire la iertare, cel ce are dreptul la iertare este cel ce a purtat cununa de spini. El e acela care are putere să ridice pe cel căzut numai dacă este căință. Și uitați-vă cum se îndreaptă Domnul către altă biserică aici, către biserica din Laodicea, în capitolul 3, cu versetul 13, citim în jos, spune așa, cine are urechi să asculte ce zice bisericilor Duhul. Îngerului bisericii din Laodicea scrie-i. Iată ce zice cel ce este amin, martorul credincios și adevărat, începutul zidirii lui Dumnezeu. Știu faptele tale, că nu ești nici rece, nici în clocot. O, dacă ai fi rece sau în clocot, dar fiindcă ești căldicel, nici rece, nici în clocot, am să te vărs din gura mea. Pentru că zici, sunt bogat, m-am îmbogățit și nu duc lipsă de nimic și nu știi că ești ticălos, nenorocit, sărac, orb și gol. Și auziți cât de bun este Domnul, te sfătuiesc să cumperi de la mine aur curățit prin foc ca să te îmbogățești și haine albe ca să te îmbraci cu ele și să nu ți se vadă rușinea goliciunii tale și doctorie pentru ochi ca să tungi ochii și să vezi. Eu mustru și pedepsesc pe toți aceia pe care îi iubesc. Fii plin de râvnă, dar și pocăiește-te. Ce cuvinte adevărate, ce cuvinte drepte are Domnul pentru oricine totdeauna. Dragii mei, Dumnezeu să ne binecuvinteze. Eu doresc ca
acestea cuvinte care noi le-am auzit în seara aceasta să rămâie nu numai ca o așa ca o ca o interpretare și să fie uitate, facă Domnul ca ele să rămâie ca o pecete pe inima noastră și să ne gândim la această foarte importantă lucrare, haina de nuntă. Uitați-vă cu ce tristețe se termină textul care a fost citit. Eu vreau să mai repet versetele ultimele care au fost citite din text Matei, capitolul 22. Spune versetul 12 așa: prietene, i-a zis el, cum ai intrat aici fără să ai haina de nuntă? Omul acela a muțit. Vreau să vă spun că mulți dintre oameni au imaginea aceasta că în momentul morții, în momentul trecerii lor de pe pământ, va fi o schimbare, va fi ceva, va fi plătite slujbe pentru ei sau altele ceremonii, și mulți mor cu impresia aceasta. Dar cuvântul Domnului vine atât de clar și atât de drept: în momentul acela nu va mai fi timp de a schimba haina. În momentul acela spune că nu vor mai fi cuvinte de interpretare. Omul acela a muțit. Ce bine că Domnul vorbește din timp. Dumnezeu vorbește oamenilor prin multe feluri. Spune cartea lui Iov, când într-un fel, când în altul. Pe alții le dă visuri și îi deșteaptă din ațipirea lor și se trezesc. Dar facă bunul Dumnezeu ca această expresie care am auzit-o să ne trezească de pe acum, că e momentul ca să ne verificăm haina. Cuvântul Domnului spune în Apocalipsa că bisericii sau mireșii s-a dat vreme ce să facă, să îmbrace haine de insubțire. Și acolo arată că hainele subțire sunt faptele de insubțire, sunt faptele neprihănite ale Sfinților. Doresc ca Bunul Dumnezeu să ne ajute, să ne binecuvinteze și să ne dea biruință ca prin această hrană să ne facem mai treji, să ne facem mai puternici, să ne păstrăm haina curată până va veni Domnul. Domnul să fie lăudat și binecuvântat. Vreau să închei predica cu un verset scurt din cartea lui Eclesiastru, capitolul 8, versetul 8, care spune așa: hainele să-ți fie albe în orice vreme și unde lemnul să nu-ți lipsească de pe cap. Doamne, ajută-ne pe toți. Amin. Amin. Interesantă temă din seara aceasta, frate pastorul Ducan, despre haină. Bogatul purtat o haină, dar prea târziu a văzut că era neplăcută. Abia în rai și în iad s-o da seama că nu a fost bună haina. Oare seara aceasta, pentru auditoriu, ce haină porți în viața din zi cu zi în societate? Ce haină porți? În biserică ai o haină și pe stradă alta? Să știți că e foarte interesant felul cum ne raportăm la comportamentul nostru când nu ne vede nimeni. Haina noastră adevărată este în libertate, unde nu te vede și nu mă vede nimeni. Acolo dau dovadă dacă port haina sfințeniei, în vorbire, în privire, în tot ceea ce fac, în toate activitățile întreprinse în viața aceasta, acolo e adevărata haină. Vedeți, noi să venim la biserică, pacea Domnului, frate Florin, pacea Domnului, frate Ducan, pacea Domnului, frate Gigi. Dar când suntem în libertate, haina noastră vorbește cu adevărat că este cea reală? Vedeți, dumneavoastră, s-a întâmplat când merge Elie, asta mai mult e pentru cei care slujesc și pentru slujitori, merge Elie și aruncă mantaua peste Elisei. Și m-am întrebat mult, de ce a făcut lucrul acesta? Elisei era un om de afaceri, lucra pământul, făcea bani,
El știe ce mai făcea. La 12 de boi, cu cât ara acolo, spune Scriptura, vă dați seama că făcea bani. Dar în clipa când a aruncat Ilie mantaua peste el, a înțeles că Dumnezeu l-a chemat în lucrare, a lăsat afacerile, a ars boi acolo, a tăiat carle și a ars boi acolo înaintea Domnului. Ei bine, să prindă cei care sunt băgați în afaceri și sunt chemați de Dumnezeu în lucrare, să știe că niciun ostaș nu se încurcă cu treburile vieții dacă vrea să placă cel ce o schis la oaste. Scumpilor, ne închinăm în cântare cu fratele scump și iubit, care a lipsit 3 luni și jumătate, Cătană Costel, pentru că a lipsit foarte mult și îl înțelegem, ne rugăm în continuare pentru noastră, sora Claudia Olea și fratele Uiuiu. După fratele Uiuiu, fratele Răducanu ne va motiva la rugăciunea de cauze. O voci pe sora Mariana aici, va cânta și sora Mariana după fratele Uiuiu, după care fratele pastor Răducan ne va motiva la rugăciunea de cauze. În momentul și în clipa când sora Mariana va cânta, este momentul în care să vă scrieți cauzele de rugăciune. Fratele pastor Răducan este un om al lui Dumnezeu, cu adevărat ca și ceilalți, dar să știți că la multe rugăciuni înălțate de dumnealui, Dumnezeu și-a adus aminte de anumite situații și a rezolvat anumite probleme care mi-au confirmat mulți. Nu dăm nume aici, nu ridicăm pe nimeni slavă. Dumnezeu este slăvit, pe El îl slăvim, pe El îl onorăm. A noastră se cuvine smerenia și tot ce merge de la smerenie în jos. Înainte să gânde fratele Cătană, ca să nu îmi scape nimic de aici din cei care m-au binecuvântat, vreau să binecuvântez pe sora Eudochiac Causiuc, sora Roșu Maria, sora Rosi și sora Maria Hulpea. Acum, dragilor, ascultăm cu nerăbdare pe fratele nostru scump, Costel Cătană. Lăudați să fie Domnul Iisus. Se aude? Da, da, foarte bine, frate Costel. Cu mâinile spre tine întinse, în harul tău măreț, se-ndreaptă azi privirea noastră, cerându-ți îndrăzneț haina ta curată, fără nicio pată, să ne îmbrace azi pe toți. Și sfântă iubire, sfântă moștenire, să ne unească Hristos. Haina ta curată, fără nicio pată, să ne îmbrace azi pe toți. Și sfântă iubire, sfântă moștenire, să ne unească Hristos. O rugă în viață mi se-ndreaptă, spre timp la infinit. Am vrea iertarea-ți înțeleaptă, s-o dai la cei trudiți. Haina ta curată, fără nicio pată, să ne îmbrace azi pe toți. Și sfântă iubire, sfântă moștenire, să ne unească Hristos. Căci numai la tine, Doamne, izbăvirea, prin nespuse suferinți, jertfa ta curată, Doamne, și prin sânge sunt albiți. Haina ta curată, fără nicio pată, să ne-mbrace azi pe toți. Și-n sfântă iubire, sfântă moștenire, să ne unească Hristos. Haina ta curată, fără nicio pată, să ne-mbrace azi pe toți.
iubire, sfântă moștenire, să ne unească Hristos. Amin, frumoasă cântare, Dumnezeu să vă binecuvânteze, frate Costel. Ne închinăm acum cu sora Claudia Olea, urmată de fratele Alexandru, după care sora Mariana Iuga. Slăvit să fie Domnul! De tine simt nevoie, al inimii stăpân. Când valul mamei ninetă, cum singur să rămân. Rămâi pe tot deauna, rămâi în viața mea, de tine simt nevoie, de plină te avea. Cum voi putea eu oare la țărmuri să ajung, de nu-mi vei fi tu pază pe drumul greu și lung. Rămâi pe tot deauna, rămâi în viața mea, de tine simt nevoie, de plină te avea. În marea-mi slăbiciune, tu ești puterea mea. În tine am viață și-n tine o voi avea. Rămâi pe tot deauna, rămâi în viața mea, de tine simt nevoie, de plină te avea. De tine simt nevoie, al vieții mele dor. De tine dulce nume și scump mântuitor. Rămâi pe tot deauna, rămâi în viața mea, de tine simt nevoie, de plină te avea. Amin. Amin, o cântare frumoasă, Dumnezeu să vă binecuvinteze, sora Claudia. Ne închinăm acum cu fratele Alexandru Uiuiu, urmat de sora Pindican, de sora Mariana Iuga, iertați. După sora Mariana Iuga, fratele pastor Petru Raducan ne va aduce mesajul pentru rugăciunea de cauze. Pot să cânt orice cântare sau care a spus-o mai cânt odată? Care te-am rugat mai cânt odată. Altarele tale, Doamne, altarele tale, Doamne, sunt dărâmate poporului mort și-n jertfele sunt curmate.
Porțile sunt arse toate, zidurile sunt dărâmate și vasele tale de cinste, dușmanul le-a ars pe toate. Și vasele tale de cinste, dușmanul le-a ars pe toate. Caut un om, un om în întreaga țară, să iasă noaptea și să se închine afară, să îi vorbesc ca lui Avram prima oară. Și voia mea să nu-i separ o povară. Din templul tău, o Doamne, din templul tău podoabele au fost luate, preoții srobi, cădelnițele au fost luate. Saraie jefuită, familii sunt dezbinate și tot ce au zis prorocii astăzi e realitate. Și tot ce au zis prorocii astăzi e realitate. Caut un om, un om în întreaga țară, să iasă noaptea și să se închine afară, să îi vorbesc ca lui Avram prima oară. Și voia mea să nu-i separ o povară. Privește-ți, o Doamne, poporul, privește-l și adu-ți aminte că în templul tău slujbele erau sfinte. Nu mai avem bucuria, nu mai avem veșnicia. Oprește-ți, o Doamne, mânia, salvează tu România. Oprește-ți, o Doamne, mânia, trezește tu România. Caut un om, un om în întreaga țară, să iasă noaptea și să se închine afară, să îi vorbesc ca lui Avram prima oară. Și voia mea să nu-i separ o povară. Vrem să-ți urmăm azi chemarea, vrem să ieșim și să ne închinăm, și din Sion până în Carpați, tu să ne faci pe toți frați. Întărește-ne tu azi chemarea, continuă tu azi lucrarea, și vocea ta blândă și sfântă să facă din nou azi chemarea, și vocea ta blândă și sfântă să facă din nou azi chemarea.
Caut un om, un om întreaga țară, să iasă noaptea și să se închine afară, să îi vorbesc a lui Avram prima oară. Și voia mea să nu-i separ o coboară. Caut un om, un om întreaga țară, să iasă noaptea și să se întine afară. Să îi vorbesc a lui Avram prima oară și voia mea să nu-i separă poboară. Amin. Amin, Domnul să vă binecuvânteze, frate Alexandru, frumoasă cântare. Caut un om, întreaga țară. Ce să fac omul ăla? Când aude de un bolnav, să se roage, să-l viziteze. Când aude de o familie în brac de probleme, să meargă, să stea de vorbă cu ea, nu când iasă de acolo să pună tobele și microfoanele. Ați auzit? Așa i-a trebuit. Așa i-a trebuit. Nu, Dumnezeu nu caută oameni de ăștia. De ăștia n-ar nevoie numai satana de ei. Domnul n-ar nevoie de ei. Domnul are nevoie de oameni care să știe că ce a spus Domnul Iisus, învățați de la mine că eu sunt blând și zmerit cu inima. Adică să fii blând cu omul, să te porți frumos cu omul, cum s-a purtat Hristos. Dacă Hristos nu putea să facă atâtea lucruri, da, ne-a dat nouă o lecție să știm ce înseamnă caut un om, omul ăla să facă voia mea. Omul ăla să se roage pentru bolnav. Omul ăla când aude undeva o problemă să se pună pe genunchi și să spună, Doamne, vezi acolo necaz, suferință, probleme, îndură-te, Doamne. Ne închinăm acum cu sora Maria Naiva. Sora Maria Naiva. Ce faci tu, frate, dacă vine Domnul? Ce faci tu dacă nu ești pregătit? Nu vei putea spre cer să-ți iei zborul. Nu vei putea la cer să fii răpit. Pregătește-te, pregătește-te pentru a lui chemare. Pregătește-te, pregătește-te pentru întâmpinare. Ce faci dacă ți-ai inima legată de lucruri care aici putrezesc? Vei fi chemat și tu la judecată, la tronul sfânt al Tatălui Ceresc. Pregătește-te, pregătește-te pentru a lui chemare. Pregătește-te, pregătește-te pentru întâmpinare. De ce mai ai în tine răutate? Și pe-ai tăi, frați, tu nu poți să îi vezi. Îmbracă-te cu aleasă bunătate, de vrei erai cu ei
să locuiești. Pregătește-te, pregătește-te pentru a lui chemare. Pregătește-te, pregătește-te pentru întâmpinare. Ce faci tu, frate, dacă vine Domnul și starea ta este așa de rea? Trezește-te și schimbă-ți azi viața, de vrei pe Iisus să-L întâmpina. Pregătește-te, pregătește-te pentru a lui chemare. Pregătește-te, pregătește-te pentru întâmpinare. Amin. Amin. Domnul să vă binecuvânteze, sora Mana, în frumoasă cântare. Dragilor, am mai amintit și amintesc înainte să intre fratele Petru în a ne aduce mesajul. Atât de bun a fost Dumnezeu ăsta nostru, că mai lasă 7 zile corabia deschisă. Și îi spune lui Noe, bă, adune-i pe toți. Toți câți intră își vor salva viața. Dar oamenii cam vremea noastră, încăpățânați. Ah, unea merge, mulțimea mă duce și eu. Dragul meu, mulțimea și miliardele vor merge în iad. Vrei acolo? A spus Dumnezeu clar, cine intră în corabie și mă impresionează atât de mult felul cum Dumnezeu a lucrat. Imaginați-vă cât de întunecat a putut fi mintea omului pe vremea aceea când au văzut că animalele sălbatice au venit pe reche să intre în corabie. Nici atunci nu li s-au deschis ochii să înțeleagă, măi, aici e degetul lui Dumnezeu, mă, nu se poate. N-ai cum un om să merge în pustie să adune animale sălbatice, că doar te sfâșie, te mănâncă, te omoară, nu? Nici în momentul acela când au văzut că intră animalele sălbatice în corabie trimise de Dumnezeu, parte bărbătească, parte femească, nici atunci omul nu s-a trezit să intre în corabie să salveze viața. Ai doma, se întâmplă în vremea noastră. Cu atâta patos cântă frații, surorile, recită poezii, cu atâta patos vin păstorii și spun, vine Domnul, oameni, pregătiți-vă! Oamenii nepăsători, dar să știți că nepăsarea asta a avut-o bogată. Dar când s-a văzut în iad, Părinte Avrame, cu glas rugător, rogu-te, auziți, rog, dragilor, cât trăim, Dumnezeu poate să aducă îndurare. Cât trăim, Dumnezeu te poate ierta. Așa că profită seara aceasta de ocazie, că nu se știe clipa ce urmează ce aduce. Pentru rugăciunea de cauze ne va motiva fratele pastor Răducan, vom citi cauzele și tot dumnealui se va ruga. Dragii mei, vreau în continuare ca să ne mărginim la un text din Scriptură, dar până atunci m-am bucurat de cuvintele cântării care sora Mariana o cântat-o din inimă, pregătește-te, pregătește-te. Acesta este cel mai important semnal pentru fiecare din noi. M-am bucurat și de o altă pricină, ieri am trecut prin Bosanci și mă gândeam oriunde trăia sora Mariana, unde e locuința lor. M-am bucurat și cu frații de la Plopieni, fratele Gicu Tarabas, ne-am întâlnit în biserica la Dâns, ne-am bucurat cu frații. Și vreau să vă spun o mărturie, acolo am întâlnit un frate care a făcut o mărturie așară, că Domnul vindecă și astăzi. Credem și ne încredințăm și la rugăciunea asta venim cu credință înaintea Domnului că El e același neschimbat. Spune o cântare, El poate, El poate, eu știu că El poate. Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Uitați-vă textul care îl voi citi, va fi un citat care ne va inspira cu
prezența Duhului Sfânt și ne va aduce binecuvântare din nou în seara asta, o pregătire, o încredințare să ne apropiem de această rugăciune care o vom face înaintea Domnului. Spune în Matei capitolul 17 de la versetul 14 așa: când a ajuns la norod, a venit un om care a căzut în genunchi înaintea lui Iisus și a zis: Doamne, ai milă de fiul meu. Este lunatic și pătimește rău. De multe ori cade în foc și de multe ori cade în apă. L-am adus la ucenicii tăi și n-au putut să-l vindice. O, neam necredincios și pornit la rău, a răspuns Iisus: până când vă voi suferi? Până când vă voi suferi? Aduceți-l aici la mine. Iisus a certat dracul și a ieșit afară din el. Și băiatul s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Atunci ucenicii au venit la Iisus, l-au luat, i-au zis deoparte: noi de ce n-am putut să-l scoatem? Din pricina puținii voastre credințe, le-a zis Iisus. Adevărat vă spun că dacă ați avea credință cât un grăunte de muștar, ați zice muntelui acestuia: mută-te de aici acolo, și s-ar muta. Nimic nu va fi cu neputință. Dar acest soi de draci nu ies afară decât cu post, decât cu rugăciune și cu post. Amin. Iubiții mei, nu vreau mult să interpretez acest cuvânt, pentru că este foarte clar. Doar aș vrea să scotem două lucruri de aici, din textul acesta, care Duhul Domnului vrea să ne le pună nouă pe inimă. În primul rând vedem mijlocirea, și aici vedem mijlocirea unui tată care era cu inima plină de durere. Noi, părinții, vrem să ne vedem copiii sănătoși. Mamele vreau să-și vadă copiii sănătoși. Dar uitați-vă ce se întâmplă. Mai vin îngăduinți printre noi, mai vin diferite încercări și noi ne uităm la acest tată care a venit și uitați-vă, atât de plin de dor, a îngenunchiat, s-a plecat înaintea Domnului și i-a zis: Doamne, ai milă de fiul meu. Dumnezeu să binecuvinteze toți părinții care în seara aceasta au așa dureri cum a avut acest tată. Ne vom ruga ca Domnul, care este atotputernic, să-și întindă mâna Lui cea lungă și binecuvântată, mâna Lui cea atotputernică. Spunea psalmistul în psalmul 40: El m-a scos din groapa peirii. Așa e de lungă mâna Domnului și puternică, că ne-a scos din fundul gropii. Și El poate să atingă în seara aceasta orice durere. Sunt necazuri pe care le îngăduie Dumnezeu și le îngăduie după voia Lui. Uitați-vă, vă amintesc de drumul din Damasc, când Pavel, Saul, mergea spre Damasc cu planuri rele, cu planuri de persecuție, să lege, să pedepsească credincioșii din Damasc, cum a făcut în Ierusalim. Și uitați-vă, pe drum s-a întâlnit și Domnul Iisus îi spune așa: nu ți-ar fi greu să dai cu piciorul înapoi într-un țăpuș? Și m-am uitat atent și am studiat că țăpușul acesta i-a dat Domnul vederea lui Pavel. Când a venit Anania și a pus mâinile peste el, de pe ochii lui au căzut niște solți, s-a umplut de Duhul Sfânt. Dar vreau să vă spun că ceva a rămas în viața lui Pavel. Știți că țăpușul acela despre care Domnul i-a zis pe drumul Damascului a rămas în viața lui? Uitați-vă ce spune el în cartea Corintenilor. Spune aici apostolul Pavel niște cuvinte care sunt legate de acest lucru și spune, chiar dacă aș vrea, capitolul 12, a doua epistolă Corinteni: chiar dacă aș vrea să mă laud, n-aș fi nebun, căci aș spune adevărul,
dar mă feresc ca să n-aibă nimeni despre mine o părere mai înaltă decât se vede în mine sau se aude de la mine. Și ca să nu mă umflu de mândrie, din pricina strălucirii acestor descoperiri, mi-a fost pus un țepuș. Uitați-vă țepușul care Domnul îi spunea că nu-ți este greu să dai cu piciorul înapoi într-un țepuș. A rămas în viața lui. Și eu vreau să vă spun că nouă, când îngăduie Dumnezeu niște treburi de acestea, niște țăpușuri de acestea, nu prea ne convine. Așa e omul. Așa e omul. Nu ne convine. Nici tu, Pavel, nu e convenit. Dar uitați-vă, Dumnezeu l-a lăsat acest țăpuș în carnea lui Pavel. Și uitați-vă ce spune versetul 8. De trei ori am rugat pe Domnul să-mi-l ia. Și el mi-a zis, harul meu îți este de ajuns, căci puterea mea în slăbiciune este făcută desăvârșită. Deci mă voi lăuda mult mai bucuros cu slăbiciunile mele, pentru ca puterea lui Hristos să rămână în mine. De aceea simt plăcere în slăbiciuni, în defăimări, în nevoi, în prigoniri, în strâmtorări, pentru Hristos. Când sunt slab, atunci sunt tare. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Iubiții mei, noi ne rugăm în seara aceasta, după textul citit, și am dorit ca Domnul, în bunătatea Lui, să-și întindă brațul și după voia Lui, să nu trecem peste voia Lui, după voia Lui să ne rugăm ca El să-și proslăvească numele. Domnul lucrează, avem dovezi în viața noastră, îmi aduc aminte și am amintit și la Bistrița când am fost, tata nostru când trăia a fost bolnav, a avut un paralism, l-am adus acasă și doctorii i-au dat câteva zile că va trăi. Și noi ne-am rugat Domnului, mai ales surorile mele s-au aprins cu un dor, cu lacrimi și ne-am rugat pentru el. Am făcut ungerea pe o batistă. Și nu știam numai doi frați știam, eu și concumna de-al meu. Și când era rugăciune, casa era plină, surori, frați care au venit să-l vadă, că el era în gura morții. Și în momentul rugăciunii am scos batista și când s-a atins batista de fruntea lui, în urmă am auzit un cuvânt, așa vorbește Duhul Sfânt. Planul meu a fost ca să-l iau pe acest tată, dar pentru că am văzut mijlocii, iată că i-adaug câteva trepte pe care le va urma. Încă 11 ani a trăit. A urcat încă 11 pe. Aici e Dumnezeul nostru, gloria să-L împodobească. Aseară v-am amintit, am văzut un frate care ne arăta pe potretele de la rentgen ce le-a făcut, cum genunchiul lui era strâmb. Și în urma rugăciunii care au făcut-o frații, piciorul lui s-a îndreptat și el pășea cu dânsul drept și bătea cu dânsul în pământ. Acum, în zilele astea, Dumnezeu lucrează. Deci ne apropiem de Domnul și încă o dată subliniez Dumnezeul cel bun și îndurător să-și arete bunătatea, să-și arete mila, să-și arete puterea și să ne binecuvinteze. Rămân la cuvintele astea și ne apropiem ca niște robi smeriți, ca niște robi, cum spunea Domnul Iisus, netrebnici, dar ne apropiem cu credință și Domnul să lucreze. Amin. Amin. Înainte să citesc cauzele, citesc ceea ce spune o soră. Scumpi frați și surori, Domnul să vă binecuvânteze, v-ați rugat pentru mine, am simțit răspuns, Domnul mi-a ameliorat durerea. Mărire Domnului. Dumnezeu lucrează, spunea fratele Cătană, că nora lui a făcut analizele și au ieșit foarte bune. A avut cancer. În Austria locuiește nora lui și spunea că analizele au ieșit foarte bune. Mărire Domnului. Dăm slavă Domnului care lucrează și într-o vreme ca aceasta. Amin. Dacă stau bine să mă gândesc legat de ce spunea fratele Petru Răducan, medici au dat verdictul la tatălui sora Ana Dan că moare. Și-o mai trăit dietul frate de când o zic că moare încă vreo 30 de ani. Și-o murit la 95 de ani.
Mărire Domnului. Deci Dumnezeu are cuvântul. Sora Maria Naiuga, după toate analizele făcute de medici, trebuia să fie de câțiva ani în pământ. Și cântă la noi în emisiune. Dragilor, Dumnezeu are cuvântul. Slavă Lui. Nu ultimul cuvânt. Dumnezeu are cuvântul. Amin. Când vrea, unde vrea și cum vrea El. Sora Magdalena Livia, vreau și eu, am și eu, vreau rugăciune de eliberare de toate vicile care îmi fac rău atât mie cât și familiei mele. Frate Petru, o sinceritate mare, rugăciune de eliberare pentru toate vicile mele. Dumnezeu să te elibereze, sora Livia. Dumnezeu să te elibereze. Vreau să fiu foarte atent la ceea ce toți au scris ca să nu-mi scape ceva aici. Sora Căluș Maria, vă rog, rugați-vă cu mine pentru sora mea cu numele Delia. Este la UPU Cluj. Ce înseamnă UPU? Care mă ajutați în limba română un pic? Dați un microfon. Sora Ana. Ce la urgență. Cum? La urgență. La urgență. Așa, mulțumesc. Care este la urgență? La un spital din Cluj. Domnul să-i dea vindecare. Tot sora Căluș spune, vă mai rog pentru copilaș de 5 ani bolnav de autism. Domnul poate vindeca. Așa este. Doamna Ungureanu, vă rog rugați-vă pentru Marcela și Mihaela. Roșu Maria, vă rog rugați-vă pentru familia mea să fie toți mântuiți. Și Poezia, vă rog rugați-vă pentru familia mea mântuire și sănătate, iar pentru mine vindecare de plină. Ioana Ungureanu, vă rog rugați-vă pentru Marcela și Mihaela vindecare de plină. Am mai scris încă o dată. Sora Rosi are dureri de picioare. A scris doar atât, vă rog rugați-vă și pentru mine. Știu că are dureri de picioare, Dumnezeu să se atingă de ea. Mihaela Moș, vă rog rugați-vă pentru mine și copiii mei și pentru niște cauze care le avem înaintea Domnului, dar și pentru mântuire. Feraru Gabi, rugați-vă și pentru mine ca Domnul să mă ajute să calc pe urmele Lui, să fiu o mărturie vie, un lucrător în ogorul Lui. Urmasă dorință, Domnul să te binecuvânteze, frate Gabi. Rar mi-i da să citesc astfel de dorințe. Loredana Hirtescu, rugați-vă și pentru mine, vă rog, ca Domnul să rupă toate legăturile care mă trag în jos, să mă scape de cel rău. Domnul să-mi dea biruință. A doua situație de eliberare, Dumnezeu din cer să-și facă numele de slavă. Daniela Ciolan, vă rog, rugați-vă și pentru cauza mea, ca Domnul să dea biruință. Vandana Lăcătuș, fraților, vă rog rugați-vă pentru soțul meu cu numele Leon și pentru mine, Vandamna, ca Domnul să aducă credință și cauza mea pe care Domnul Dumnezeu știe, numai Domnul să aducă răspunsul lui Vandana la dorința care o are. Alecu Alex, vă rog să mă ajutați în rugăciune pentru copiii mei, căci iubesc mai mult lumea decât pe Domnul. Domnul se poate atinge de inima fiecăruia. Așa este. Astfel de lucruri mi-a dat să citesc rar. Să ai curajul să spui că copilul iubește mai mult lumea decât pe Domnul. Dumnezeu să se îndure și să lucreze, frate Alex. Vă rog rugați-vă pentru sora mea, pentru mântuire, spune Valentina Radu. Ok, aseară am primit unde să două îndurare în rugăciune, spune Fedia Maftei. Dragilor, citim și cauzele care le avem aici. Spune sora Silvia, vă rog să mă susțineți și pe mine în rugăciune pentru familia mea, vindecare de boli și eliberare de vicii. Domnul să aducă membrii familiei la mântuire. Aduc înaintea Domnului Iisus o cauză de viitor pentru o nepoată cu numele Betuela, spune sora Maria Glindei. Vă rog rugați-vă pentru mine, mă doare piciorul, am nevoie de putere să lupt împotriva păcatului, spune cineva aici. Dumnezeu să dea biruința. Sora Viorica Vaida, ne rugăm pentru ea.
Domnul să dea vindecare de plină. Sora Căluș, vindecare atât pentru Domnul să o vindece, pentru mamica, pentru soacra mea. Iertați-mă, eu n-am fost obișnuit niciodată să zic socule și socră, tată și mamică. Iar la tata și la mamă le spuneam tată și mamă. De aceea specificat pentru mamica, pentru soacra mea. Este bolnavă, Domnul să o vindece. Vindecare de plină, sora Maria Neuga, pentru sora Gâlgă Violeta. Ne rugăm în continuare pentru nora fratelui Cătană Postel. Răducan Violeta, vindecare de plină. Gigi Nicuță, vindecare. Cele două femei, cu numele Savita, au nevoie de vindecare a sufletului și a trupului. Bogdan Daniela, o dorință, Domnul să-i asculte. Fetița sorei Mihela Anapintea, vindecare de plină. Mânghiere pentru familia sorei Valentina Radu, datorită fratelui lor care este paralizat. Vindecare pentru Sânducu. Pădurariu Viorica, vindecare. Sora Elvira, vindecare. Vindecare de plină, fratele Cornel Ciurdaș. Ne rugăm pentru sora Beciunca. Sora Beciunca are dureri mari de stomac. Ne rugăm pentru ea, Dumnezeu din cer, să-i dea vindecare sorei Maria Beciunca. Ne rugăm de asemenea pentru familia Țipriș, Silvia și fratele Iosif. Domnul să-i întărească, să fie cu ei la anii bătrâneții, dar și cu ceilalți, indiferent de situație, de vârstă, care sunt singuri, copiii au plecat, poate a rămas mama, poate a rămas tata, n-au cu cine vorbi, n-au cu cine conversa, Domnul să fie mânghiere, cum este și pentru sora Ana, și pentru sora Claudia, și pentru sora Maria Glindei, pentru sora Pintecan, care de ani de zile au rămas singure, Dumnezeu este izbăvirea, mânghierea și scutul lor. Spunea sora Maria, frate Florin, așa sunt de bolnavă, nu știu dacă intru de seară, zic, de seară vei intra la cântat. Și Dumnezeu i-a dat putere și este cu noi aici și laudă pe Domnul. Ne rugăm de asemenea, dragilor, pentru sora Gheteș Rahela, are dorința ca soțul, are dorința reitea Domnului pentru soțul ei care este după voia Domnului, Domnul să o împlinească. Sora Rudica Ciui, al doilea ciclu de citostatice, din câte am înțeles, dar totuși spunea, frate Florin, vreau mântuirea băiatului Daniel, vindecarea băiatului Daniel și a soțului, dar și ceilalți membri ai familiei se aducă Domnul la mântuire. Miron Daniela, vindecare. Pentru singura mea soră de corp, Voichița, vindecare. Mama sorii Dorina Blaș, Domnul să o întărească în anii bătrâneții. Chiar și pentru sora Dorina ne rugăm. Ne rugăm pentru sora Ancuța Coțori, pentru sora Simona, pentru sora ei de corp. Ne rugăm pentru cei doi frați ai sorii Ancuța plecați de la fața Domnului. Domnul se aducă înapoi la calea mântuirii. Ne rugăm de asemenea pentru Iulica, pentru Livia, pentru Maria Șudoru și pentru fratele Ioan Botcă. Aceste nume sunt aduse mereu de sora Viorica Vaida. Ne rugăm de asemenea pentru Toader Varvari și pentru Mitică Opriș. Ne rugăm și pentru Juji Samuel, un bărbat de 30 de ani. Sora Ana mi-a spus despre el. 30 de ani cancer, 2 copii. Dumnezeu este cel care poate vindeca să se îndure de Samuel. Pentru copiii familie Palagian, pentru familie cu probleme, ne rugăm continuare pentru sora Florina și băiatul Timotei, sora Maria Glindei, ne rugăm și pentru dumneai, ne rugăm pentru Izabela, 44 de ani, nora fratelui de corp a sorei Lidia Pop de la Dej, Domnul să se îndure de ea. Ne rugăm și pentru toată familia Mărincean, sora Angela, după cum știți, Domnul e la soțul acasă, a rămas cu fata, cu băiatul. Fata este și ea puțin bolnăvicioasă. Dumnezeu să o vindece pe Iulia și Domnul să asculte toate dorințele sorei Angela Mărincean, care seara de seară este cu noi aici la părtășie. De asemenea, dragilor, ne rugăm pentru sora Vandana, mai spune, frațul, vreau să vă rugați pentru mine, ca vrăjmașul a vrut să-mi ia viața de multe ori, dar Domnul e cu mine. Asta e menirea lui, sora Madana, nu vă spereți de asta. Asta e menirea lui, la tot să facă treaba asta, dar nu el pune capăt vieții. Capăt vieții pune Dumnezeu din cer. El decide în dreptul fiecăruia. Nu vă spereți de asta. Dorințe. Sora Ana Pop are dorințe. Sora Lidia, sora Pintican, sora Maria Hulpea, sora Dam Cornelia, sora Lucreția Onul, sora Dorina Blar, sora Olga Linu, sora Pașca Aurica, sora Ana Dan, sora Olea Claudia, sora Șiretanu Adriana, fratele Sânducu și de asemenea am și eu dorințe și Domnul să mi le asculte. Sunt după voia lui. Ne rugăm pentru toți frații păstori care au slujit și slujesc în emisiunea Hrană Zilnică. Domnul se umple de putere, de Duh Sfânt și de înțelepciune.
în luarea de decizii, în situațiile care se ivesc pe traseu ca și oameni al lui Dumnezeu chemați în lucrare. Să fie întotdeauna decizii așa cum ar vrea Domnul să le ia, că vrei nu vrei, se întâmplă. Ne rugăm pentru ei ca Domnul să-i lumineze și să-i țină sănătoși. Ne rugăm pentru toți misionarii care duc Evanghelia în părțile grele unde unii plătesc cu viața. Domnul să fie cu ei. Ne rugăm pentru toate familiile în vârstă care aparțin de membrii grupului Hrană Zilnică și nu numai, care vin cu noi la părtășie. Sunt în vârstă, sunt așa cum sunt. Domnul să fie cu ei. Ne rugăm pentru sora Claudia Olea, care este în străinătate la muncă. Singură, sora Vindei, singură, sora Ana Dan, sora Pindican, singure. Domnul să fie mânghiarea lor. Ne rugăm pentru fratele Gigi Nicuță, mod deosebit, care este cu sânducul cu dezabilități. Domnul să se îndure și să dea izbăvire. Ne rugăm pentru toți șoferii de cursă lungă. Nelu Tomșa, Cosmin și Ciprian, aceștia trei sunt șoferi de cursă lungă care îl cunosc. Cosmin și Ciprian nu este întors la Domnul, Dumnezeu se aducă la mântuire. Ne rugăm pentru ei. Ne rugăm de asemenea pentru fratele Cornel Gerasim, pentru fratele Iuga Dragoș, pentru Ghiță Blașu, pentru Nelu Danciu, dar și pentru ceilalți șoferi care sunt șoferi de cursă lungă. Chiar dacă nu-i cunoaștem, Dumnezeu îi vede, știe, Dumnezeu să privească cu milă și îndurare și să dea izbăvire. Ne rugăm pentru toți cei care slujesc aici în emisiunea Hrană Zilnică, frate pastor, pentru sora Maria Glindei, sora Aurica Pașca, fratele Alexandru Iu, fratele Costel Cătană, sora Valeria Pindican, sora Mariana Iuga, pentru sora Claudia Olea, pentru sora Ana Dan. Ne rugăm pentru toți care sunt și care mai vin cu noi, sora Lidia Pop, sora Șerban Virginia, Daniela Miron, pentru Silvia, pentru Cusca, Olga mea, pentru Ancuța Coțorii. Ne rugăm pentru toți, chiar dacă nu dau camere, ne rugăm pentru toți, dar și pentru cei care sunt pe YouTube. Nu facem nicio diferență, cu aceeași inimă vreau să ne rugăm pentru toți. Iar la urmă, dacă mai rămâne timp să mă amintiți și pe mine în rugăciune, să pot să fiu un bun slujitor al fraților mei înaintea Domnului, pe drumul mântuirii, Domnul să vă binecuvinteze, frate pastor, și să vă dea har în rugăciune, iar amin. Dumnezeu din cer să aducă eliberare, să aducă unitate în familie, să aducă vindecare de orice boală și să aducă unitate în grupul Hrană Zilnică și toți membrii grupului Hrană Zilnică să fie sub protecția sângelui divin și a tuturor celor care sunteți cu noi, fie pe YouTube, fie pe Zoom. Frate pastor, Domnul să vă dea har în rugăciune. Amin. Neprihănitule Tată, venim înaintea Ta în această clipă cu această listă care a fost citită de fratele Florin. Doamne Dumnezeule, Tu ai citit scrisoarea lui Ezechia odată când el era în mare încercare și în țară era o criză de război. A venit un împărat asupra lui mai tare decât el, dar el a fost înțelept, Doamne, nu s-a bazat pe el, și-a mers în casa Ta și acolo a scris o scrisoare și s-a pus-o ție în față. În seara aceasta, această listă este pusă înaintea ochilor Tăi. O, Doamne! Doamne, noi îți mulțumim că am primit răspuns la atâtea rugăciuni. Lui Ezechia i-ai dat răspuns la rugăciunii, l-ai întors pe Isaia de pe drum înapoi și i-ai spus, Isaia, întoarce-te și-ți spune că am ascultat rugăciunea. Doamne, ești nouă neascultat și am primit rezultate, dar continuăm să ne rugăm pentru cele ce încă n-am primit răspuns. Venim în seara aceasta cu acestea cauze care au fost citite și te rog, Doamne, ca Tu să faci o eliberare sufletelor care au nevoie de aceasta. Tu ești Dumnezeu care la porunca Ta se dezleagă legăturile, la porunca Ta cad poverile, la porunca Ta să iertate păcatele, Doamne Dumnezeule, de aceea ne apropiem cu frică și cu umilință și cu încredere. Binecuvintează toate cauzele care au nevoie, surori și frați, care au legături, care au diferite, Doamne, apăsări. În numele Domnului Iisus Hristos, noi punem numele Lui Iisus peste acestea surori și frați și Te rugăm, fă-le o eliberare, Doamne, pentru numele Tău cel Sfânt și pentru bunătatea Ta. Ai rostit cuvinte când erai pe pământ, dacă Fiul îl face slobod pe cineva, va rămânea slobod, gloria să Te împodobească. Doamne Tată, venim cu cazurile de boli care sunt peste frații noștri scumpi, peste surorile, peste sufletele acestea.
mă rog pentru cei ce au boli de picioare, Doamne, tu ai întărit picioarele ologului de la Poarta Frumoasă și el sărea ca un cerc, Doamne, și dovedea că credința în Iisus Hristos a făcut ca acest om să umble, așa striga robul tău, Petru. Fă ca în seara aceasta picioarele bolnave să simte degetul tău, că tu ești la lucru, Doamne. Aleluia! Faci lucruri mari în numele Domnului Iisus Hristos. Doamne, atinge-te de frații și surorile care sunt bolnavi de cancer și boala aceasta nu mai poate vindeca nimeni. Tu ești acela care poruncești și cancerul încetează să se desfășoare. Tu ești acela care poruncești și cancerul dă înapoi. Doamne, fă lucrul acesta pentru marea ta îndurare și ajută-ne ca să avem credința pe deplin în tine. Nu ne bazăm pe meritele noastre, nu ne bazăm pe tot ce avem noi, că suntem o mână de țărână, dar am înțeles și credem că ne-ai dat un dar mare, ne-ai dat o neprihănire care am căpătat-o prin credință în jertfa Domnului Iisus și a purtat bolile noastre, păcatele noastre acolo pe calvar. Și de aceea cerem cu credință, atinge-te de frață, surorile, tinerii care au boala aceasta de cancer. Fă-ți nume de slavă, Doamne! Îți mulțumim că avem dintre noi frați care i-au dat acasă să se pregătească de mormântare familia, dar ei trăiesc, glorie ție, Doamne, că Tu ești Dumnezeu și îți mulțumim pentru ei. Milostivește-te, Doamne, și de cei care cer viață. Binecuvintează frații care au mâinile bolnave. Doamne, Te rog să Te atingi de mâini, ca ele să se vindece în numele Domnului Iisus Hristos și să slujească, Doamne, și să se ridice curate către Tine cu mulțumiri și cu mijlocire. Doamne Iisuse, binecuvintează pe fratele Sânducu, pe sora Ancuța și pe cei ce sunt într-această stare cum ei. Tu poți face lucruri nemaipomenite. Doamne, Tu ești Dumnezeu și noi venim la Tine bazați pe promisiunile Tale. Tu ai spus încă ucenicilor când erai pe pământ, eu mă duc la Tatăl, dar ce de cer în numele meu eu voi face? Ascultă-ne glasul în seara aceasta, pentru că nu cerem pentru slava noastră și pentru gloria Ta, ca numele Tău să fie înălțat, Doamne, și să știe pentru tot pământul, așa cum ai vindecat pe leprosul din Siria și tot pământul a auzit despre minunea asta, arată-ți, Doamne, slava și în viacul acesta, căci Tu ești Dumnezeu și nimeni nu-i ca Tine. Binecuvintează, Tată, scump, pe cei cu tensiuni, care nu-și pot regula tensiunea și sunt apăsați de această boală. Atinge-te și de ei, Doamne. Tu ești acela care poți face și lucrul acesta și cu credință îi aducem pe frați, pe surori, pe toți care au această neputință, atinge-te de lor, Doamne, cauză. Îndură-te de cei care sunt cu diabetă, Doamne, care au această boală în trupul lor. Numai Tu poți vindeca. Atinge-te și de ei în seara aceasta. Doamne, să auzim prin mulțumiri că Tu te-ai atins de frați și strigă-te de mulțumire să se înalță către Tine ca credința poporului, credința fraților și a surorilor să se întărească și mai mult, Sfinte Tată. Atinge-te de copilașii bolnavi, Doamne, de copilașul care nu vorbește și îl aducem în fața Ta necontenit. Tu ai dat grai omului, Tu dezlegi limba omului, Doamne, și Tu poți face lucrul acesta. Slăvit să fie numele Tău, Tată bun, binecuvintează-te, rog, în îndurarea Ta pe frață care vestesc, care slujesc în misiunea Hrană Zilnică, mă rog pentru toți frații păstori, diaconi, evangheliști, care slujesc, să-i îmbraci cu putere în vremea aceasta, să-i îmbraci cu ungere proaspătă, ca să poată striga și să poată vesti numele Tău și să propovăduim această, Doamne, mărturie vie a Evangheliei. Te rog, ascultă și lasă har, lasă ungere și binecuvântare. Sfinte Tată, te rog pentru frații care conduc mașinile, pe fratele Nelu, pe fratele Dragoș, ceilalți frați care sunt în această, Doamne, lucrare prin care își câștigă pâinea de toate zilele și întreținerea familiei, să lași îngerul Tău să-i ocrotească. Doamne, atâtea nenorociri și atâția stâlpi pe marginea drumului, o, lasă îngerul Tău să-i păzească, Doamne,
ca să se încreadă în tine și să ocrotești pe toți frații care conduc mașinile. Sfinte Tată, binecuvintează surorile, frații care sunt activi zi de zi în grupul Hrană Zilnică, care s-au predat cu totul ție, întărește-i, îmbărbătează-i, dă-le puteri proaspete și încurajare să lucreze, că vine ziua răsplătirii și nu vei trece cu vederea niciun pahar, Doamne, de apă rece, cu cât mai mult osteneală, cu cât mai mult dăruire în slujbă și în lucrarea ta. Doamne Tată, binecuvintează în marea ta bunătate părinții aceștia care și-au adus dorința sinceră că copiii lor au atracție spre lume. O, Doamne, pune în inima lor dorul de tine. Tu poți face lucrul acesta. Tu poți, Doamne, pune dorul de veșnicie în inima oamenilor. Și noi te rugăm împreună cu acești părinți, ascultă rugăciunea, să-i urmărească ochii tăi pe copiii aceștia și să-i aduci, Doamne. Tu ai făcut atâtea făgăduință multor părinți și le-ai împlinit. Mulțumim și te slăvim pe tine. Doamne Dumnezeule, te rog să binecuvintez întreaga lucrare a grupului Hrană Zilnică. Doamne, să binecuvintez surorile în vârstă și pe cele tinere cu mai mult har, cu mai multă dăruire și cu mai multă, Doamne, râvnă pentru lucrarea ta, nădăjduind ca Moise în ziua aceea răsplătirii când vei veni. Sfinte Tată, te rog și pentru fratele Florin, el tot călătorește mult în viață, să-l ocrotești, să-i dai putere, să-l păzești, binecuvintează-l cu puteri proaspete în această lucrare în care tu l-ai rânduit, credem din toată inima și aduce, Doamne, mult rod și mult har pentru multe suflete. Binecuvintează-l, Doamne, și dă-i har, dă-i putere, dă-i ocrotire și ajută-ne necurmat să-l purtăm pe braț de rugăciune. Binecuvintează, Tată scump, pe sora lui bolnavă, pe sora aceasta care are nevoie, sora lui de corp, atinge-te de ea, Doamne, amin. Ușurează durerea, că Tu ești Dumnezeu, Tu ești acela care ușurezi durerile, Tu ești acela care te cobori în foc și focul nu ne arde, focul nu ne poate vătăma. Ai spus cât despre voi până și perii din cap voi sunt numărați, atâta grijă ai pus și atâta ocrotire, mărit să fie numele Tău, Tată Sfânt. Binecuvântă în continuare viața noastră, binecuvintează întreaga biserică din România, frații și surori, le ajută în vremuri ca acestea, când apar atâtea lucruri și se războiesc cu sufletul nostru, dă-ne biruință în acestea ca până la sfârșit să ducem steagul de biruitori. Binecuvântă România, te rog, Tată Sfânt, și pentru țara noastră, unde este război, unde este jale, unde sunt inimi sfâșiate și morți, te rog, adu-ți aminte, nu putem face nimic decât ne îndreptăm spre tine cu rugăciunea și tu ești Dumnezeul acela care poți, te-ai declarat că tu vindici o țară și tu pedepsești o țară, de aceea primește acest potir de mijlocire înaintea ta. Binecuvântă, Doamne, surorile care poate nu le-am pomenit și frață pe nume aici, dar tu le cunoști și le vezi. Lasă-ți îndurarea, fă ca noaptea asta să rămâie liniștea ta peste toți care se încred în tine. Binecuvântă fiii risipitori care s-au dus din familie, care au plecat și multe lacrime ale mamilor stau în fața ta. Răspunde-le, Doamne, și întoarce-i ca să aibă parte și ei pe cei ce și-au mânjit haina, Doamne, și în seara aceasta atinși de cuvântul Tău au lăcrămat, le pare rău, iartă-i, Doamne, la Tine sunt soluții, Te-ai proclamat bisericii din Laodicea că ai putere să-i dai aur să fie îmbogățită, ai haine albe, mărit să fie numele Tău și noi venim la Tine că ești minunat, ești milos și drept și bun, ne încredem în Tine. Sfinte Tată, mă rog și pentru această tânără soră Valea care este închisă în bolnița de nervi, te rog să-i faci o eliberare, te rog să aduci și eliberare sufletului ei. Îndură-te de frață care și-au scris numele, Doamne, și pe YouTube. Ai milă de ei, atinge-te și fă să se vadă brațul Tău peste ei. Iar nouă mărește-ne credința și în continuare, ca să slujim cu scumpătate. Am adus acestea toate dorinți în numele Domnului Iisus, care a stat junghiat și care a plătit vina noastră. Tată, ascultă-ne și în toate
să se facă voia ta. Rămânem cu această încredere, așa cum ne-ai învățat, ai spus, când ne vom ruga și vom cere un lucru, să credem că l-am și primit și îl vom avea. Cu acestea, Doamne, încredere, rămânem înaintea ta, iar a ta să fie toată slava, toată cinstea și gloria a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh în veci. Amin. Amin. Dragilor, mulțumim Domnului care ascultă rugăciunea, mulțumim Domnului care niciodată n-a trecut și nu trece pe alături. Știu că fratele Petru rămâne cu noi, dar trebuie să cânte și soarta Vita. Acum voi anunța, este vineri seara, nu vă grăbiți, stăm să ne bucurăm în cântare, în poezie. Dragilor, cu cât vă umpleți mintea de știri, de informații, eu personal nu fac, vă spun sincer, cu cât îți informezi mintea cu informații, cu atât te cuprinde spaima, frica, ce-a fi, ce n-a fi, și tot nimic nu poți face. Așa că stăm înaintea Domnului să ne bucurăm în cântare. Sora Pindican va lăuda pe Domnul cu o cântare, numai puțin ca să anunți tot, Sora Pindican, și pe urmă. Ai ieșit afară? Nu, n-ai ieșit afară. Numai puțin că voi anunța tot. Sora Pindican, Sora Ana Dan o poezie, Sora Ana Dan a fost la rugăciune, de aceea vine mai târziu seara aceasta, Sora Claudia Olea, Sora Pașca, fratele Cătană, Sora Tabita, Sora Mariana Iuga, fratele Uiuiu și în final Sora Mariana Iuga. Așa se este ordinea slujirii. Vă rog să țineți minte, pardon, în cerere tare, Maria mi-a scăpat. După Pindican va cânta Sora Maria și pe urmă Sora Ana Dan. Glorie Domnului! Nunta mielului, nunta mielului, nunta cea slăvită a sosit. Să ne bucurăm și să ne înveselim, căci mireasa lui s-a pregătit. Haina cea de insubțire, fapte de neprihănire, e puterea ce ne poate întări, ca și porumbelul zării care sfredelește norii și se duce în marele nemărginit. Nunta mielului, nunta mielului, nunta cea slăvită a sosit, să ne bucurăm și să ne înveselim, căci mireasa lui s-a pregătit. Ca și tunetele mării de pe bolta îndepărtării, milioanele de ingeri au cântat. Aleluia, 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 Dumnezeul nostru sfânt și minunat. Nunta mielului, nunta mielului, nunta cea slăvită a sosit. Să ne bucurăm și să ne înveselim, căci mireasa lui s-a pregătit. Ca și vuietul de ape, mai aproape, mai aproape, răsunau cântările de pe pământ. Dumnezeu Putezătorul, El a mântuit poporul prin Iisus Hristos și Duhul Său cel Sfânt. Nunta mielului, nunta mielului, nunta cea slăvită a sosit. Să ne bucurăm și să ne înveselim, căci mireasa lui s-a pregătit. Dumnezeul nostru vine, orice om să îi se închine și să fie în continuu pregătit, să-și adune acum uleiul dacă vrea să treacă chinul și să fie în ziua aceea mântuit. Nunta mielului, nunta mielului, nunta cea slăvită a sosit, să ne bucurăm și să ne înveselim,
căci mireasa lui s-a pregătit. Amin. Amin. Domnul să vă binecuvânteze, sora Valeria, frumoasă cântare. Ne închinăm tot în cântare cu sora Maria Grindei, urmată de sora Ana Dan cu o poezie, după care sora Claudia Ulea. Slavă Domnului! Tu din vânturi fasolii, tu ai înălțat munții, Doamne, lăudat să fii. Faci din flăcări slujitori, tu aduci ploaie, tu aduci nor, mare ești sfânt creator. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Tu ai tras linia zărilor, ai pus hotare mărilor, Tu ești Domnul domnilor. Chem pe nume stelele, Tu ai creat soarele, mari sunt lucrările. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Toate câte le-ai creat, îți dau slavă neîncetat, Doamne, fi-n veci lăudat. Văi și dealuri și câmpii, păsărele mii și mii, toate-ți spun slăvit să fii. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Peste viacuri Tu domnești, din vecii același ești, Domn al slăvilor cerești. Tu în glorii locuiești, doar Tu, Doamne, poruncești, Sfânt, Sfânt, de trei ori Tu ești. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Amin. Domnul să vă binecuvinteze, sora Maria, frumoasă cântare. Îmi place că fratele Petru rămâne cu noi. Dragilor, rămâneți cu noi, că înainte să cânte sora Mariana Iuga ultima cântare, vrem să auzim ce se mai întâmplă prin Ucraina. Așa că vă sfătuiesc să rămâneți cu noi. Acum, sora Ana Dan va recita o poezie urmată de sora Claudia Ulea, după care sora Aurica Pașca o poezie. Fiți binecuvântați de Domnul cu toții. Vreau să vă spun ce ne-a anunțat Domnul în seara aceasta la rugăciune, că ne privește pe tot poporul de legământ.
Domnul a spus așa, să unim rândurile, să strângem rândurile în rugăciune, ca rugăciunea care o vom înălța spre Domnul să o avem ca apărare pentru zilele grele care urmează să vină peste omenire. Dar, încă o dată ne-a spus, să strângem rândurile în rugăciune. Amin. Și acum voi spune poezia. Înnoirea. Transformă, Doamne, spinii urii în crâng de falniși chiparoși, iar mărăcinii neascultării de mâna ta să fie scoși. Și în locul lor să crească mitrul, drept slavă pentru cei de tine în veci, ca semn al mântuirii sfinte ce dă în clocot în inim reci. La câte semne sunt pe lume, ce atâtea spaime au semănat, mai fă un semn prin viața noastră, prin dragostea ce ne-a salvat. Să ne depărtăm, nu către tine, ca iarba care se pleacă în vânt, ci să fim cedri ce se înalță către cerul tău prin Duhul Sfânt. Să fie caracterul nostru la fel ca mitrul, de frumos, ca este tot să se reverse prin iubirea Domnului Hristos, iar frunzele trăirii noastre, culoarea ta s-o dea în dar și alții pentru vindecare din pomii vieții plin de har. Niciun blestem să nu mai cadă pe al vieții lor sărmani, căci nu-n zadar ți-au fost chinul când ai suferit în Ghețimani. Domnia ta să se extindă peste mări și peste mari și peste mici, prin biruința învierii trecută în veți de ucenici. Slujirea noastră nu-i perfectă, dar dă-ne harul tău, Mirian, să ne plecăm spre orice rană ca un milos samaritean. Tu schimbă azi inim de piatră, să dind în ele crez și dor, să nu mai fie pălămidă nici mărăcini pe un ogor. Oricine are libertatea să-ți refuze personal sau să-ți primească îndurarea în modul sincer și real, îți mulțumesc că înnoirea ce va întregi firii pribegești, prin Duhul Sfânt să faci în mine ca să-mi arăți că mă iubești. Amin. Amin. Domnul să vă binecuvânteze, sora mea, frumoasă poezie. În ce privește lucrarea, desigur, trebuie să avem o viață de rugăciune, să fim atenți ca să putem să rămânem în picioare. Printr-o viață de rugăciune, Hristos a reușit să rămână în picioare. El este modelul nostru. La fel trebuie să facem și noi și zic, Doamne, până însetați după o viață de rugăciune. Ne îngheleam acum cu sora Claudia Olea, urmată de sora Aurica Pașca, după care fratele Cătană. După fratele Cătană va cânta sora Marea Naiuga, iar după sora Marea Naiuga, fratele Alexandru Uiu. După fratele Alexandru Uiu, vrem să ascultăm ce se întâmplă prin Ucraina. Doar este vine seara, nu cred că vă grăbiți la culcare. Sora Claudia spune că îi trebuie microfon. Aveți, sora Claudia. Slăvit să fie Domnul. Sunt un străin pe lume, sunt părăsit de tot și-n cea mai grea cercare, alerg eu la Hristos. Am căutat fericirea, dar lumea nu mi-a dat, numai Iisus e acela ce-n brațe m-a luat. Am alergat la oameni,
să le cer ajutor, dar am văzut că și ei sunt niște muritori. Am căutat fericirea, dar lumea nu mi-a dat, numai Iisus e acela ce-n brațe m-a luat. Am căutat mângâiere la omul păcătos, m-am încrezut în pasme ce n-aveau niciun rost. Am căutat fericirea, dar lumea nu mi-a dat, numai Iisus e acela ce-n brațe m-a luat. Azi nu mai pierd o clipă, privesc mereu în sus, deși dureri sunt multe, mă mângâie Iisus. Am căutat fericirea, dar lumea nu mi-a dat, numai Iisus e acela ce-n brațe m-a luat. Amin. Amin, frumoasă cântare, Domnul să vă binecuvânteze, sora Claudia. Ne închinăm acum în recita de poezie cu sora Aurica Pașca, după care va cânta sora Maria Neuga. Fratele Cătanu nu are cameră și am înțeles de la domnina lui, când nu are cameră, să nu-l solicite. Fiți binecuvântați cu toții, atât îți cer. Atât îți cer, o Doamne Tată, Tu să mărești credința mea, să-mi binecuvântezi Tu casa, să mântuiești familia. Îți mulțumesc că mă asculți și te îngrijești mereu de mine și când mi-e greu, Tu mă ajuți, mi-e atât de bine lângă Tine. Mi-ai dat cuvântul Tău ca hrană și mi-ai dat frați, chiar și surori. Și unde le mi-ai pus pe rană, Tu m-ai iertat de atâtea ori. Îți mulțumesc zi și noapte pentru iubirea ce mi-o porți. Te regăsesc în tot și în toate, căci Tu ne-ai dat viață la toți. Rămâi cu mine întotdeauna, iar eu voi fi mereu al Tău și chiar de va veni furtuna, Te voi sluji, căci sunt al Tău. Te voi sluji mereu cu bucurie, cuvântul Tău cărarea mea va fi, să fiu al Tău pentru veșnicie, căci doar cu Tine eu pot birui. Amin. Amin, frumoasă poezie, Domnul să vă binecuvânteze, sora Aurica. Va cânta sora Maria Neuga, după care fratele Alexandru Uiu. După fratele Alexandru Uiu, ascultăm ce ne spune fratele pastor Petru Răducan de starea din Ucraina. Răpirea va fi când vrea Domnul, că cel este tot știutor, iar omul e doar o suflare. Se trece, se stinge ușor, sfârșitul e atât de aproape, sunt semne ce clar ne vorbesc,
popoare între se spământă și oameni cu groază privesc. De aceea, acum cu grăbire, spre Domnul veniți să strigăm. La El vom găsi izbăvire, curând noi acasă plecăm. Credința e tot ce rămâne, credința ne duce în sus. Pământul acesta arde, dar noi vom pleca la Iisus. Voi frați, voi surori, sus privirea, curând se aude un glas, când mirele-și cheamă oștirea, să strângem uleiul în vas. De aceea trăiți așteptarea, momentul acela sublim, e atât de aproape să vină, cu Domnul la nuntă să fim. De aceea, acum cu grăbire, spre Domnul veniți să strigăm. La El vom găsi izbăvire, curând noi acasă plecăm. Credința e tot ce rămâne, credința ne duce în sus. Pământul acesta arde, dar noi vom pleca la Iisus. Răpirea va fi când vrea Domnul, iar zarea se va lumina. Acel ce-a învins pe Golgota în slavă se va arăta. Acei ce iubesc al său nume, acei care mult l-au iubit, pornind vor spre țara eternă, spre locul de Tatăl gătit. De aceea, acum cu grăbire, spre Domnul veniți să strigăm. La El vom găsi izbăvire, curând noi acasă plecăm. Credința e tot ce rămâne, credința ne duce în sus. Pământul acesta arde, dar noi vom pleca la Iisus. Amin. Frumoasă cântare, Domnul să vă binecuvânteze, sora Mariana. Va cânta fratele Alexandru, după care ascultăm puțin ce ne spune fratele pastor Petru de situația din Ucraina. Slavă Domnului! Domnul doarme în corăbioară, dar furtuna iată s-a pornit. Printre valuri mica barcă zboară, Domnul doarme încă liniștit. Deodată-l trezește pescarii
privește căci iată pierim, dar Iisus poruncă de mării, furtuna măriață se opri, furtuna îndată se oprește, ce liniște în jur s-a făcut. Iisus cu natura vorbește, pescarii speriați au tăcut. Văd pe țărm pe cineva ce așteaptă, e un om nespus de chinuit, n-are casă, viața e deșartă, căci de demon este chinuit. Dar demon încep ca să strige, îl roagă acum pe Iisus. Acolo și porcii pe râpă, spre mare, spre moarte s-au dus. Mulțimea îndată se strânge să vadă ce s-a întâmplat. Îl roagă pe Iisus să plece și Iisus trist a plecat. Omul vindecat spre Iisus vine, vrea să-i mulțumească pentru tot. Doamne, n-am cuvinte, știi prea bine, ca să-ți mulțumesc, de ajuns nu pot. Te rog, mă primește cu tine, să-ți cânt peste tot ce-am văzut. Dar Domnul îi răspunde mai bine, ai să vestești ce-ai văzut. Și noi am fost mult în pierzare, aceasta putem să vestim. La mare, la mic, la oricare, putem de folos ca să fim. Te rog, mă primește cu tine, să-ți cânt peste tot ce-am văzut. Dar Domnul îi răspunde mai bine, ai să vestești ce-ai văzut. Și noi am fost mulți din pierzare, aceasta putem să vestim. La mare, la mic, la oricare, putem de folos ca să fim. Amin. Amin. Domnul să vă binecuvinteze, frate Alexandru. Dragilor, ascultăm acum ce ne spune fratele pastor Petru Ducan de situația din Ucraina. Frate Petru, ce ne puteți spune? Frate Florin și toți frații, tot grupul care sunteți acum în prezență, ce și vă pot spune, războiul continuă, starea e foarte grea, orașul Bahmut e șters ca și celelalte două orașe, Mariupoliu, șterse de pe fața pământului, rămas doar dărâmături. Acum, zilele trecute, trupele rusești se retrag. În măsura de 15 km, gata, își scoși din Bahmut și se retrag. Ies de acolo, nu au putut rezista și lucrurile astea le-am urmărit. Am rămas azi cu inima foarte tristă, mărturia unei femei din orășelul Bucea, din zona Chievului, de acolo, ea povestea în zilele când au atacat trupile rusești, când au atacat orășelul ăsta, acolo a făcut o mare crimă. Acolo a fost un măcel, au împușcat oameni, copii și au bătut joc de fete, soldați ruși. Și povestea e
cu lacrimi în ochi, după o săptămână de dureri, erau flămânzi, n-aveau nimic, stau într-o zonă acolo închis și au auzit că în zona, nu departe, au venit niște voluntiori, ca așa aduc, au adus de mâncare și bărbatul ei a ieșit și mergea cu bicicleta. Și în timpul ăsta a ieșit un soldat rus și i-a strigat în limba rusă să se oprească, el s-a oprit, s-a dat jos pe bicicletă, a ridicat mâinile în sus și așa l-a împușcat drept în inimă. A căzut jos cu fața la pământ, alături de dânsul era un băiat. Băiatul lui de vreo sub 10 anișorene. Și sta și el bietul cu mâinile în sus, a prins a plânge și a cerut voie de la soldat ca să margă lângă tata lui. Și așa la, uitați-vă și vrăjmășâie și și cruzâmii. O deschis foc și o tras asupra băiatului. Dar așa a lucrat Dumnezeu, el era îmbrăcat într-o curtcă și gloanțele de la mitralieră s-au învârtit în, noi spunem, în capișorul așa la cu mare curtcă, așa o care se pune în cap. Și a căzut jos, dar a scăpat cu viață. M-am uitat la mama cum plângea să ne cam plâns și povestea și durere. Dar ca ea mii și mii, fete care și-au bătut joc, fete fecioare de 16-18 ani, date în niște gropi și acoperite cu vreascuri, cu crengi de copaci. Acum, în zona noastră, ce avem? La noi, mulțumiri aduse lui Dumnezeu că nu au căzut rachete. 80 de kilometri de la noi unde au căzut unica rachetă, dar avem probleme cu asta, urmărirea. Urmăresc pe oameni, satul e pustiu. Dacă ești zău în sat, în satele din jur, nu vezi decât bătrâni care merge și cumpără pâine, oameni bătrâni. Nu mai vezi niciun tânăr care au dovedit și iasă, care stau ascunși. Continuăm și ne rugăm. S-au întors frați două săptămâni în urmă, au fost la noi în vizită niște frați care au venit din zona de război. Un păstor ne-a mărturisit cum înaintea lor a căzut o rachetă și un frate a murit care conducea buzul cu voluntiori. L-a lovit așa schija care a explodat și l-a avut o tăitură la piept și a murit. Să pun frații viața în joc și duc ajutoare, duc lucrurile din câte vedem, să pregătesc ucrainenii, armata ucraineană de un contra-atac. E una strigă că iau teritoriul înapoi, care e ocupat, îl iau înapoi. Și deja se vede înfrângere. Aici în Bahmut a fost aproape o lună jumătate războiul Crâncin. Era orașul Bahmut, trei părți ocupat de trupile rusești. Acum au ieșit trupile, nu au rezistat. Și s-au retras 15 km de la oraș. Mai departe, Domnul să îndure, noi ne rugăm și Domnul să vă binecuvintează și pe voi care ne purtați în rugăciuni. Asta e cauza situației. Dragilor, după cum auziți, îți iasă soțul sau soția, copilul din casă și oameni fără milă, sub ochii tăi, le curmă viața. Cam cum credeți voi că a fost Dumnezeu când a stat Hristos pe cruce și soarele s-a întunecat, că nu putea să-și privească Creatorul? Credeți voi că acel bărbat care l-a împușcat în inimă, credeți că s-a dus în iad? Nu, dragilor. Copiii Domnului se întâlnesc cu Domnul. Dar cel care a călcat în picioare sângele legământului, a bătut joc de viața lui în timpul pribegiei lui pe acest pământ, credeți că după moarte mai este vreo șansă să zic, bă, poate să îndura? Nu mai există nimic. Azi, acum și aici este îndurare. Ne bucurăm de libertate, ne bucurăm de ocrotirea Domnului peste România, dar ați auzit ce se întâmplă în Ucraina? Jale mare. Jale mare, lacrimi fierbinți. Da. Oamenii, mă auziți? Da, foarte bine.
frate Florin, la noi în zona noastră au fost refugiați care nu au putut trece hotarele în România sau în partea Poloniei încolo și au rămas prin satele noastre. Unde au fost grădinițe de copii, unde au fost școli cu cămeri libere, au fost primiți. Și la plecarea lor de aici, unii au mărturisit și au spus: noi înțelegem, deși ținutul ăsta nu e atins de război. Și am întrebat pe unii: deși? Deși uite la voi cum ies oamenii din casele de rugăciuni. Duminica vedeau cum ieșeau frați, surori, la noi, satele din jur. Deci în zona noastră nu era așa ceva. La noi erau discotecile, erau cluburi de noapte și au fost o mărturie pentru... Mulți l-au primit pe Domnul, unii l-au primit pe Domnul. În perioada asta au asistat la slujbe cu traducere în limba ucraineană, predici, l-au primit pe Domnul. Avem suflete deja care au încheiat legământ cu Domnul. Și Dumnezeu frământă lutul olarul, dar e grea situația. E foarte grea, prin lacrimi, prin durere. Și Dumnezeu totuși e plin de îndurare. Dragilor, ne rugăm ca Domnul să protejeze copiii lui. Amin. Și mai ales femeile și fetele care slujesc Domnului. Vreau să cred din toată inima că Dumnezeu își apără astfel de ființe. Nu vreau să cred că Dumnezeu nu își apără fetele și femeile care slujesc Domnului cu bucurie. Sigur, dacă îl facem scut și facem adăpost pe Domnul, El o promis și cuvântul Lui rămâne da și amin. Omii vor cădea alături de tine și 10.000 la dreapta ta. Aici la cuvânt rămâne în picioare. Domnul să vă binecuvinteze. Frate Florin, vreau să mă retrag, vreau să las un cuvânt, un citat biblic și vă binecuvintez pe toți, frații, surorile, Domnul să vă binecuvinteze cu mult har. Am avut o părtășie plăcută și mi-i dor ca să mai fim împreună. Deși totdeauna nu putem, dar sigur că avem dorul ăsta. M-am bucurat de fratele Costel, că l-am auzit în seara asta, Domnul să-l binecuvinteze, să-l întărească și pe toți, Domnul să vă binecuvinteze. Vă încredințez în brațul Domnului și Domnul să vă poarte de grijă, să fie cu voi, să vă ocrotească. Frate Florin, de asemenea, Domnul să te binecuvinteze cu putere, cu înțelepciune, cu tărie, să poți merge înainte și dreapta Domnului să fie peste tine, peste dumneata și peste familia întreagă. Citatul meu este din Apocalipsa, capitolul 22, două versete care spune așa. Domnul Iisus spune așa: Eu sunt Alfa și Omega, cel dintâi și cel de pe urmă, începutul și sfârșitul. Ferice de cei ce spală hainele ca să aibă drept la pomul vieții și să intre pe porți în cetate. Amin. Domnul Iisus să vă binecuvinteze, vă încredințez în harul Domnului și Domnul să rămâie cu noi cu toți. Amin. Frate Petru, mulțumim de slujirea adusă seara aceasta înaintea auditorului. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Pe noastră slujirea și întreaga familie, dar și bisericile unde slujiți ca păstor. Amin, de asemenea. Domnul să fie cu noi cu toți. Amin. Acum ascultăm ultima cântare cântată de sora Maria Naiuga, după care încheiem transmisia live, dar mai rămânem pe Zoom. Mulțumim Domnului pentru ziua, pentru harul măresc ce ne-a dat. Pentru tot îi aducem osana, până aici Domnul ne-a ajutat. Curând vom fi iar împreună și ne vezi, nu ne vom despărți. Pe cap ne va pune cu luna,
Hristos pentru veci va domni. Dacă lați ne desparte pământul, mărăceane sau graniți de fier, mâine ne va uni legământul prin Iisus, Domnul Emanuel. Curând vom fi iar împreună și ne vezi, nu ne vom despărți. Pe cap ne va pune culuna, Hristos pentru veci va domni. Mulțumim că într-o zi vom fi iarăși adunați într-un loc minunat, îmbrăcați în veșminte de slavă, vom cânta celui ce ne-a salvat. Curând vom fi iar împreună și ne vezi, nu ne vom despărți. Pe cap ne va pune culuna, Hristos pentru veci va domni. Curând vom fi iar împreună și ne vezi, nu ne vom despărți. Pe cap ne va pune culuna, Hristos pentru veci va domni. Amin. Fiți binecuvântați, Domnul. Hristos pentru veci va domni. Așa s-a încheiat cântarea. Întrebarea care trebuie să ne pună pe gânduri ar fi în felul următor. Domnește Hristos în inima mea și în inima dumitale? Eu mă culc și adorm în pace, căci numai Tu, Doamne, îmi dai liniște de plină locuința mea. De aceea rugăm pe Domnul să pună în noi pace, bucurie și dor de veșnicie. Viața e scurtă, dragilor. E atât de scurtă că ajungi la o vârstă la care te gândești, mă, dar când am trecut prin ea? Întrebați, aceasta poate să spună sora Maria, sora Nadam, sora Pintican, sora Mariana, sora Claudia. Poate să spun, oare când am trecut pe aici? Și Scriptura e foarte adevărată, că viața noastră e ca un abur. Ca un abur. Când ești tânăr, te gândești când a venit bătrânețea. Și când treci de 50, parcă ai trage cu funii anii în jos, dar nu-i mai poți trage, că se duc în sus. Scumpilor, azi era programat fratele păstor Marius Livanu, dar am făcut schimb cu fratele păstor Răducan. Fratele păstor Livanu Marius va predica săptămâna viitoare, vineri, pe data de 19, ca să știți de ce a fost această rocadă. Eu vă doresc tuturor o noapte binecuvântată, un weekend binecuvântat, și Dumnezeu din cer să vă poarte și să ne poarte pe toți în carul lui de biruință. Dacă vreți să mai intrați cu noi pe Zoom, vă așteptăm. Fiți binecuvântați!